Bună seara, stimați telespectatori, sunt Denis Rifai, începe emisiunea 40 de întrebări, iată regulile emisiunii. Îi voi adresa invitatului meu 40 de întrebări. Pentru fiecare întrebare va avea 2 minute să răspundă, dacă îi mai rămâne timp. Iar eu consider că este necesar, invitatul poate folosi timpul rămas pentru a răspunde la celelalte întrebări. De asemenea, invitatul meu are dreptul să refuze să răspundă. Să începem, l-am alături de mine în această seară pe artistul Romică Țociu. Bună seara, bine ați venit! Bună seara, Denis. Despre dumneavoastră... Observ cum am îmbrăcat, nu? Adică? Adică a căzut șifonierul pe mine, pentru că întâlnirea pe care o aveam cu tine nu puteam să vin nepregătit sau în tricou, pentru că știu că tot timpul arăți elegant. Am zis, nu-i așa, să-l vadă lumea pe Țociu și îmbrăcat bine. Să-l vadă lumea pe Romică Țociu. Pe Romică Țociu, da. Cel care este de 32 de ani, dacă 33 am notat de bine, ani, da. Jumătatea agitată a renumitului cuplu umoristic Țociu și Palade. Da. Bun. Ați fost așa, 10 ani actor amator, întâlnirea cu Cornel Palade v-a propulsat în lumea profesioniștilor. La teatrul de revistă Constantin Tănase a jucat pe aceeași scenă cu Draga Olteanu Matei, Stella Popescu, Alexandru Arșinel, Naia Lăzărescu și Vasile Muraru. Ați dat lovitura în televiziune în 1999 ca entertainer la Tele Eurobingo Show și sunteți de atunci o prezență constantă pe micile ecrane. În plan personal sunteți la cea de-a doua căsătorie, aveți 2 copii și sunteți bunic. Eu mi-am propus și mă bucur din toată inima mea că ați acceptat să veniți la mine la 40 de întrebări, ca prin intermediul acestor întrebări să reușim să vă cunoaștem așa cum sunteți cu adevărat. Sincer să fiu, am venit fără emoții, dar în momentul ăsta simt că începe spectacolul și artistul, dacă n-are emoții, înseamnă că nu este gata să presteze. Bine. Începem. Ați povestit cu mult umor, în stilul caracteristic, vă citez. Începutul carierei mele a fost unul fulminant. La 5 ani am ieșit în fața porții cu o cutie și un acordeon și am început să cânt. Al doilea succes l-am avut într-o grădină de cinematograf și am primit aplauze la scena deschisă. Apoi, în clasa a 12-a, m-am ales cu rolul bufonului în piesa a 12-a noapte de Shakespeare. Când erați elev de liceu, ați debutat și pe scena Cenacului Flacăra și apoi, timp de 10 ani, ați activat ca artist amator în grupul satiric de la CFR Craiova și ați luat toate premiile posibile pe la marile festivaluri de umor din țară. În 1989 l-ați cunoscut pe Cornel Palade și viața dumneavoastră s-a schimbat total. Vreau să-mi povestiți cum a decurs prima întâlnire cu cel care vă este partener de scenă de o viață. Urmează întrebarea. Cine ar fi fost Romică Țociu fără Cornel Palade? Romică Țociu fără Cornel Palade... vine la pachet ce ar fi fost Cornel Palade fără Romică Țociu. Se pare că undeva ancestral acolo întâlnirea mea cu Cornel era deja aranjată. Pentru că în momentul când l-am văzut pentru prima oară pe Cornel, care venise la un spectacol de amatori, noi, grupul satiric CFR, era chiar la Galați, în orașul în care Cornel deja profesa ca actor la Teatrul Muzical din Galați. A întrebat pe cineva dacă are pe cineva cunoscut mai tânăr cu care ar putea să facă un cuplu. Era vorba de un regizor de la TVR. Și el a zis, bă, vrei să vezi pe cineva tare? Hai să te duc să-l vezi pe unul Țociu care e la o brigadă CFR. Chiar atunci aveam ceferiada pe țară, așa se numea pe vremea aia. Și m-am pomenit cu Cornel, l-am văzut, m-a chemat regizorul și a zis, băi, uite, ăsta e Țociu. Bine, a văzut spectacolul, l-am dat pe spate și în momentul ăla Cornel a zis, vrei să vii să dai examen la Teatrul Muzical din Galați? Îți dai seama, în momentul ăla, toată lumea mea a început să explodeze. Cine nu și-ar fi dorit să fie actor la un teatru de revistă? Așa a început prima mea întâlnire. Cred că fără Cornel n-aș fi reușit să fac atât de multe lucruri. Mulțumesc.
Ați spus că în relația cu Cornel Palade, în timp, rolurile s-au împărțit. Dumneavoastră sunteți perceput ca lider, iar pe Palade acest lucru nu-l deranjează pentru că nu aveți spor special pentru șefie, iar banii îi împărțiți întotdeauna în mod egal. Micile noastre conflicte pleacă de la idei și de la textele umoristice, dar vă împăcați obligatoriu înainte de spectacole. Încercările unora de a interveni în cuplul dumneavoastră artistic au eșuat pentru că, vă citez, fiind structura asta de beton armat oltean cu moldovean, nu ne-au putut lucra. Editorialistul George Stanca v-a caracterizat așa. Tu, olteanul iute, el, moldavul molcom. Tu, șeful, el, fraierul tău. Omul care știe să încaseze, ciufulitul, lălâul, dar totodată spiritualul, subtilul. Pereche de parcă m-am născut cu voi în ochi. Erați peste tot, la baruri, pe litorale, între bonale, în București, la Pitești, să trăiești cum îți place să ciripești. Vreau să știu cum se ceartă un oltean cu un moldovean. Urmează întrebarea. Care a fost cea mai cruntă ceartă cu Cornel Palade? Cea mai cruntă ceartă cu Cornel Palade, nu știu dacă pot să-i spun cruntă. Noi n-am avut niciodată certuri crunte. Nici măcar bada. Uite, mi-am adus aminte acum. Noi după ce terminam spectacolul la Teatrul Constantin Tănase, îl terminam pe la ora 8 și jumătate, 9, cam așa ceva, mergeam jos, pentru că jos acolo era un bar unde exista un biliard. Și ne apucam să jucăm biliard. Eu, din fire, sunt mai fentagiu, adică nu țineam scorul tot timpul, mai băgam bile în momentul când el nu era atent, dar moldoveanul tot timpul, ținea minte unde era bila și ce se întâmpla. Jucam până la 5 dimineața, iar la 5 dimineața, îți dau cuvântul meu de onoare, plecam pe calea victoriei certându-ne. Să-mi uiți telefonul, să nu te mai prind că mă mai sun, mâine nu vin la spectacol, la revedere, ești ultimul moldovean, tu vorbești, băi, olteanule. Deci se uitau măturătorii la noi și nu înțelegeau despre ce este vorba. În schimb, seara, ne împăcam în al doilea act, pe cuvânt, dacă ți-aș povesti, n-am timp să-ți povestesc, mergeam, microfonul de la Tănase vine pe mijloc de undeva și stăteam unul lângă altul și nu ne vorbeam de la biliard. Nu ne-am certat niciodată de la bani, nu ne-am certat niciodată de la texte, atât. De la biliard. De la biliard. Mai aveți timp, să știți. Mai am timp? Da. Nu am ce să mai completez. Nu ne-am certat niciodată de la bani, pentru că am vorbit de la început. Tot ce se face, se împarte. Indiferent fiecare ce muncă face. Ăla că aduce spectacolul, ăla că scrie, ăla că concepe, niciodată nu ne-am certat de la nimic. Mulțumesc. Acum 20 de ani, au existat voci care vă criticau pentru sketch-urile dumneavoastră de comedie, considerându-le, citez, manifestări din cultură. În schimb, editorialistul pe care l-am mai citat, George Stanca, vă lua apărarea așa. Tu, băi oltene de-al meu, juvete, m-ai învățat ce noul umor popular românesc, autentic, fie el și vulgar, pe tine te prinde. Ai voie, ai dezlegare, că ești din popor. În prezent, internetul este plin de scenete în care umorul este necenzurat, nu are limite sau se transformă într-un adevărat atac la persoană. Vreau să-mi spuneți ce părere aveți dumneavoastră despre umorul care se face astăzi în online. Urmează întrebarea. Când trebuie făcut umorul cu perdea? Să spun... Perioada în care eu cu Cornel am început să excelăm era lângă mari actori ai scenei, Stella Arșinel, Nae Vasile, Jean. Și noi venind cu o chestie un pic mai nouă, să pot să spun așa ceva, pe lângă umorul pe care îl aveau ei, normal că majoritatea spuneau că avem un umor mai vulgar, că este așa, că este așa, dar nu. Așa am considerat noi că putem face comedia.
Acum, revenind la întrebarea ta, eu mă gândesc că umorul din online, dacă este căutat și se uită lumea, înseamnă că ăla e ce trebuie. Nu poți să-i condamn, se vinde, se cumpără, lumea vine, se duce la stand-up cu bucurie, cu nevasta, cu logodnica și asumă spectacolul și cu asta gata. Păi și ce facem cu perdeaua? Perdeaua trebuie să fie la cel care, la cel care este pe scenă și să știe când să apese pe accelerație și nu. Noi avem un public foarte interesant. Vin cu copii, vin cu mame, vin cu bunici și tot timpul avem două sau trei programe pregătite. Și ne uităm în sală. E programul ăla cu hau-hau? E ăla cu bau-bau? Sau e ăla family? Și încercăm să le îmbinăm în așa fel încât să nu deranjăm pe nimeni. Pentru că publicul nostru nu acceptă vulgaritatea. Mulțumesc! An de zile, cuplurile și grupurile artistice au făcut istorie în umorul românesc. Demrădulescu cu Jean Constantin, Toma Caragiu cu Anda Călugăreanu, Nae Lăzărescu cu Vasile Muraru, Stella Popescu cu Alexandru Arșinel, Romi Cățociu cu Cornel Palade, Divertis, Vacanța Mare, îl citesc pe Cornel Palade. Comedia a fost regină o perioadă de timp, rupea stadioanele. Dumneavoastră ați dat următoarea definiție. Comedia este energie. Dacă nu reușești în 5 minute să îi electrocutezi pe spectatori, s-a terminat. În ultimii ani, publicul umple cluburile la reprezentațiile de stand-up comedy, artiștii de stand-up ajung și pe micul ecran, prezentând sau participând la diverse emisiuni. Cornel Palade îl preferă pe Mihai Bobonete, iar dumneavoastră vă place și de Micuțu. Urmează întrebarea. A preluat stand-up-ul frâiele umorului românesc? Cred că da, dar să spun ceva. E foarte bine că se întâmplă lucrul ăsta. Comedia merge mai departe. N-a fost numai Chaplin, a fost și Stan și Bran. După care frații Max, după care lui de Funé, după care o grămadă de artiști de comedie, a fost Stella, a fost Arșinel, a fost Jean, am fost și noi, suntem și noi, încă mai suntem. Mă bucur că mergem mai departe pentru că, cum să spun, publicul vrea lucrul ăsta. Publicul vrea să râdă. Vrea să râdă pentru că e singurul lucru, singurul moment de refulare când poate, neputând vorbi, poate să preia și se poate, cum să spun, poate deveni mai bun. Poate deveni, cum să spun, după o oră de râs, lumea este mult mai relaxată. Așa este și în spectacolele noastre. După două ore de spectacol, vin și spun, dom'le, mă simt mult mai bine, sunt mai relaxat, dom'le, ce am râs. Bine. Este stand-up-ul o amenințare pentru dumneavoastră? Pentru mine și Cornel, stand-up-ul nu este o amenințare. Ba din contră, vine și întărește comedia. E un lucru extraordinar că se face. Nu toți îl fac extraordinar, se mai apasă și pe accelerație și nu mai apăsăm pe accelerație, pentru că accelerația la comedie, cum să spun, se face din dorința de a avea succes. Acum depinde cât de mult apeși pe accelerație sau unde vrei să rămâi. Mă gândesc că ăsta e un răspuns bun și felicit pe cei care fac stand-up de calitate. Mulțumesc! Continuăm! Părinții și-ar fi dorit să deveniți ofițeri de infanterie, așa că v-au trimis la școala militară de ofițeri Nicolae Bălcescu din Sibiu. Însă pentru că nu v-ați adaptat la viața ca zonă, ați fugit acasă. Așa, ați ajuns la liceul Electroaparataj Craiova și ați obținut calificarea de sculer matrițer. Însă, oricât ați fugit de armată, nu ați putut fenta serviciul militar obligatoriu. Urmează întrebarea. V-a ajutat umorul în armată? Cred că da. Cred că m-a ajutat foarte mult. Bine, nu atât cât mi-aș fi dorit eu, pentru că ajungând într-o zonă în care oltenii nu erau
îngurgitați absolut deloc. Prima oară când am ajuns la Câmpia Turzii, pentru că acolo am făcut armata, la infanterie, după ce că aveam 1,70 m, am primit o mitralieră, deci eram mitralior. Să mă vezi cu mitraliera, nu-ți doresc. Nu, aveam pe aici bătături, aveam bătături și în bocanci, fiind băiatul mamei și îți dai seama, mama, după ce am plecat și am fugit de la școala de ofițeri, mi-a zis, mamă, unde te duce și unde te trimite, nu mă interesează, acolo să te duci. Am avut momente când am plâns în armată, îți dau cuvântul meu de onoare, am plâns, pentru că n-aș fi crezut niciodată că e atât de greu. Dar, fiind o fire care a renăscut tot timpul din cenușe și m-am încărcat de fiecare dată, am găsit, cred că și prin comedie, eram, cum să spun, vedeta dormitorului. În momentul când, înainte de culcare, Romică spunea bancuri și toată lumea râdea. Se pare că lucrul ăsta mi-a prins de foarte multe ori în viață. Simțul umorului a reușit să mă salveze de foarte multe ori. Deci vi s-a părut greu în armată? Nenorocire. De ce? Păi de ce? Pentru că toate lucrurile pe care le făceam până atunci, întâlnirea cu fetele, întâlnirea cu prietenii, vă dau timp. Libertatea nu mai există. Dar a făcut bărbat din mine, să știi, că după ce am terminat armata, am devenit mai interesant. În ce sens? Am început să iau decizii pentru mine. Până atunci nu luam decizii, luam mama și tata. Te duce acolo, face aia, e aia, iar ai întârziat, cine-i fata aia, dacă la 12 nu ești la masă, nu mai mâncăm, la noi, la Craiova, dacă duminică nu erai la 12 la masă, mama lua farfuria și nu mai mânca. Plus bătaia de la tata. Mulțumesc. Mergem cu prima întrebare roșie. Până să vă câștigați traiul din umor, să umple țările de spectacol, să prezentați emisiuni și să fiți un invitat preferat de televiziuni, ați spus că ați făcut de toate. În armată le scriați camarazilor textele pentru felicitări contra cost. Timp de 10 ani ați muncit la depoul CFR Craiova. Ați avut și joburi sezoniere vara, pe litoral, ați vândut până și sucuri și gogoși pe plajă. Este evident că vă puteți descurca în absolut orice situație, dar eu aș vrea să știu cât v-a ajutat în viață talentul dumneavoastră de a improviza și cât de des ați scăpat cu o glumă din situații complicate. Urmează întrebarea roșie. Câte gogoși a vândut la viața lui Romică Țociu? Normal și firesc, întrebarea e foarte interesantă. Toată lumea zice, bă, m-am săturat de gogoșile lui Țociu și Palade, dar gogoșile noastre nu sunt gogoși, sunt gogoși luate din realitate. Pentru că realitatea până la urmă din comedie este de fapt cea trăită de spectator sau cel de telespectator. Pentru că noi facem în așa fel personajele, încât niciodată nu spunem că publicului i s-ar fi întâmplat vreodată lucrul ăla. Ni se întâmplă mie, lui Romică și Cornel. El abia, cred că, în momentul când ajunge acasă, realizează că, până la urmă, a râs de întâmplările prin care a trecut, întâmplările care îi se întâmplă aproape în fiecare zi. Pentru că umorul social pe care îl facem noi, îl luăm de acolo, din public. Gogoși pe litoral, am vândut, în momentul când am fugit de acasă, după ce am plecat de la școala militară, am zis să-mi iau și o vacanță, pentru că stătusem de suficient de mult în unitate și m-am combinat cu un moldovean, nu știu ce am avut eu cu moldovenii, că toată viața am stat lângă moldoveni, mai ales cu Cornel de 33 de ani, iar ăla era un tip înalt și ăla deja vindea gogoși și aia și m-a luat și pe mine, m-a angajat și strigam pe plajă așa, aveam tava aia cu gogoși, plângeți copii, nu vă uitați la banii părinților și cumpărați gogoși. Ba, mai făceam încă o chestie, puneam
gogoașa cu forța în mâna copilului și îi spuneam, dom'le, dacă vrea copilul să cumpere gogoașe, ia-o, te rog frumos. Păi n-a vrut copilul. Ba da, dom'le, că nu mai vrea copilul. Dacă ia copilul, plângea. Stai seama, mai îl trăgeam de mână, mai luam, copilul începea să plângă și luam banii pe gogoș. Gogoși, în sensul în care m-ai întrebat tu, n-a prea vândut gogoși. Am vândut comedie. Bine, am notat. Mergem mai departe. În perioada în care erați angajat la depoul CFR Craiova, vă citez. Eu fiind în grupul satiric, colegii credeau că eu sunt cu partidul, că sunt comunist. De unde? Eu eram cel mai rebel, cel mai nebun. Și mă scoseseră din producție și mă puseseră la stația de radioamplificare a depoului. La Revoluție ați descoperit că, de fapt, mulți colegi nu vă iubeau și vă strigau comunistule, jos cu tine. Așa ați ajuns să fiți mutat de la radio la cea mai grea muncă din depou, la demontat boghiuri. Ați povestit așa. Mă băgau jos, unde era plin de ulei și mă puneau să țin contră cu un teu, ca ei acolo de sus să desfacă șuruburile. Și de-ai dracu, nu-mi spuneau când învârt, ca să pot să stau înțepenit. Și pac, învârteau și îmi venea cheia aia în față, de îmi negreau brazul și ziceai că m-am bătut cu Tyson. M-au chinuit rău. Vreau să-mi spuneți dacă a fost șocant să descoperiți cât de mult vă urau colegii de muncă și cum v-ați răzbunat pe ei. Urmează întrebarea. Da, nu. No. No. Când este răzbunarea arma omului deștept? Răzbunarea, de fapt, nu știu dacă a fost răzbunare, pentru că în momentul ăla toată lumea era năucită, toată lumea era cu toată lumea, nimeni nu știa de capul lui. Eu făcusem treaba pur și simplu, eram în grupul satiric al regionalei CFR Craiova, nu eram membru de partid, cu toate că mi-aș fi dorit să fiu membru de partid, pentru că îți dădeau butelie, îți dădeau casă, îți dădeau de toate. În schimb, nefiind membru de partid și hulit de toată lumea, cum să spun, niciodată nu m-am gândit la cât de mult mă urăsc. Abia când a venit Revoluția, mi-am dat seama că lumea credea despre mine că sunt comunist. Că, bineînțeles, radio, stația de radioamplificare era sus la TESA, unde era secretarul de partid, președintele de sindicat, secretarele, toate alea, pentru că așa erau vremurile atunci. Răzbunarea a venit într-un moment foarte prielnic. Nu știu dacă cum? Pot să spun. Vă rog. Bine, pot să spun sau nu? Vă rog. Îmi venise decizia de mutare de la teatru muzical din Galați și trebuia să-mi fac ultimele hârtii. În perioada aia toată lumea era la modă socata și toată lumea bea soc. Și mai ales maestru, dacă maestru bea soc, toată lumea bea soc pe lângă ei. Vă dau timp. Îmi dai timp? Și în pauză m-am dus la toate sticlele de socată ale colegilor care erau cu mine în tură, le-am golit din socată și am completat cu pipi. Am pus dopul și am pus sticlele pe masă. Și în momentul când am venit să-mi iau la revedere, toți erau cu socatele pe masă și spuneau, domn maestru, a mea mi-a făcut, nevastă mea a pus și lămâie și bine, nu e ca dumneavoastră, puteți să gustați. Și în momentul ăla când mi-am luat la revedere, le-am zis la revedere, vă mulțumesc frumos că ați fost alături de mine, ați băut socată de-a mea și am luat-o la fugă.
pentru că lăsasem o ușă deschisă din spate, pentru că dacă aia era închisă, mă prindeau și cred că mă călcau un pic. A fost răzbunarea arma omului deștept? Nu știu dacă omului deștept, dar pentru ce mi-au făcut, m-am răcorit. Mulțumesc! Mergem mai departe. În 1990, jucați la Teatrul Nae Leonard din Galați, când ați participat la Festivalul de Comedie de la Sala Palatului din București și ați câștigat Marele Premiu. Atunci l-ați impresionat pe regizorul Bițu Fălticineanu, da, cel care v-a adus la Teatrul de Revistă Constantin Tănase ca să faceți cuplu pe scenă cu draga Olteanu Matei. Așa ați ajuns să fiți coleg cu marii actori ai umorului românesc, Demrădulescu, Jean Constantin, Stella Popescu, Alexandru Arșinel, Nae Lăzărescu și Vasile Muraru. Este o adevărată performanță pentru un Oltean micuț, slăbuț și cu mustață, fără studii de specialitate, dintr-o trupă de actori amatori de la CFR Craiova, să ajungă într-o lume atât de specială cum era cea a Teatrului de Revistă Constantin Tănase. Urmează întrebarea. V-ați simțit vreodată mic în lumea marilor actori? Da. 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 Să spun de ce, Denis. De câte ori treceam pe calea Victoriei, pe lângă Teatrul Constantin Tănase, mă uitam așa cu lacrimi în ochi și mă gândeam, Doamne Dumnezeule, voi avea vreodată șansa și bucuria să ajung aici? Îndrăzneam așa în mine, dar niciodată n-am îndrăznit să cred cu adevărat. Pentru că era o lume, mi se părea o lume atât de departe, cu niște actori pe care i-am iubit toată viața și pe care îi divinizam, crede-mă. Iar în momentul când am ajuns, după ce am luat Marele Premiu, și Bițu Fălticineanu a venit la mine și mi-a zis, vreau să fii la Tănase, să vorbești ceva cu tine, îți dau cuvântul meu de onoare că două nopți n-am dormit. Când am pășit pentru prima oară în Teatrul Constantin Tănase, parcă am intrat într-un templu. Parcă am intrat într-un templu, încăutam pașii, eu care sunt dezinvolt, care nimic nu mă oprește. În momentul când am intrat la Tănase, mi s-a schimbat lumea. Nici parcă nu mai știam să mai merg, parcă nu știam cum să stau, în ce fel, unde să pun mâna, cum să stau, să nu deranjez, să nu... Mai când trecea Stella Popescu pe lângă tine, cu prezența Arșinel, Nae, Lăzărescu, toți mari actori cu care am avut șansa până la urmă să joc și să stau cu ei în scenă. Cu unii chiar am stat în cameră, cu Demrădulescu, când am fost plecat în Israel, să stai alături de draga 2 ani de zile. Discutăm. E ceva... Cred că Dumnezeu m-a iubit. În afară de talentul pe care l-am avut și... Da, este adevărat. M-au copleșit mari actori. Mulțumesc. Mi-ați spus că Dumnezeu v-a iubit. Când ați avut primul spectacol la Teatrul de Revistă Constantin Tănase, v-ați adus părinții la București ca să vă vadă pe scenă. Ați povestit așa. Tata avea un inel la care ținea foarte mult, iar în seara aceea l-a scos și mi l-a dat. Acea seară le-a demonstrat părinților mei că am fost un copil cu minte în Bucureștiul acesta agitat. Dar drumul noastră până în acel moment de glorie nu fusese deloc unul ușor. La Galați ați dormit o perioadă în clădirea Teatrului Național Nae Leonard. Când ați venit la București, ați fost nevoiți să dormiți în gară. Vă citez. Au fost momente când eu chiar nu mai aveam niciun ban. Când mă sunau părinții și mă întrebau ce fac, ziceam întotdeauna că sunt bine, că am cazare, iar eu de fapt dormeam în gară. Aveam un prieten care era șeful sării de la clasa 1 și îmi oprea 4 ore un loc pe o banchetă lângă calorifer. Urmează întrebarea. La ce visa Romică Țociu când dormea în gară? Visam și simțeam că într-o bună zi am să reușesc. Iar... știi, mi-a adus aminte de tata și eu mă uitam la inelul ăla cu jind de foarte multe ori și niciodată am crezut că nu-l va scoate de pe deget să mi-l dea mie. După ce a venit la teatru, cred că abia atunci a realizat
ce am făcut eu timp de 3 ani singur și prin Galați și prin București. Am muncit. Să știi că m-am ținut de treabă. Cred că și lucrul ăsta a contat foarte mult în cariera mea. Și când l-am văzut pe tata că a scos, am fost să bem ceva în seara aia și cu mama. Mama avea niște emoții, era ceva. Chiar e la mine acum, o operez acum pe mama și spun că o iubesc. Și ce a spus tatălui când va atinge? Și a scos ăla și mi-a zis, ăsta e al tău de azi încolo. M-ai făcut să fiu mândru de tine. Nu mi-a spus niciodată lucrul ăsta. Niciodată. Niciodată nu mi-a spus lucrul ăsta. Dar atunci am realizat că încep să fac lucruri minunate pentru mine și pentru cariera mea. Mulțumesc. Mergem mai departe. Ați jucat timp de 2 ani alături de regretata actriță Draga Olteanu Matei în spectacolul Mai ceva ca în Dallas. Marea actriță era foarte riguroasă și v-a învățat să fiți consecvent, să vă pregătiți foarte bine rolul și să nu lăsați totul pe seama improvizației. Vă citesc. Draga Olteanu Matei nu suporta să miroasă tutun și alcool și nu aveam voie să mănânc usturoi. Iar eu trebuia să îmi pun frână la toate acestea pentru că dorința doamnei era lege pentru noi. Am avut un turneu cu ea în America, în Israel, în Germania. A fost superb. Însă, la un moment dat, Draga Olteanu a vrut să joace cu Marin Moraru. Vreau să știu cât v-a durut decizia Dragii Olteanu și dacă i-ați înțeles totuși alegerea. Urmează întrebarea. V-a supărat Draga Olteanu Matei când a renunțat la dumneavoastră? Nu, n-avea. Nu mă puteam supăra pe doamna Draga. Nu știi cât m-a încărcat întâlnirea cu dumneai. Am să spun o poveste minunată. De obicei, la Teatrul Constantin Tănase, când performează doi actori, la sfârșitul spectacolului se întâlnesc într-un număr împreună, care face deliciu și așa se întâmplă la Tănase. Deja era, numărul era deja scris de Nea Georgică Mihalache, Dumnezeu să-l odihnească, așa era deja scris și dumneai a refuzat. Mi-a zis, Bițu, doamna Draga nu vrea să joace cu tine. Nu vrea să joace. Nu cu mine, a zis că nu vrea să joace. După, înainte cu o săptămână de premieră, m-a chemat Bițu și mi-a zis, vrea să joace Draga cu tine. N-am știut niciodată, până când într-o seară, venind din turneu cu dumneai, știi ce a făcut? A venit la toate repetițiile mele, pentru că repetițiile noastre erau separate. Nu făceam repetiții cu dumneai decât când se monta spectacolul. A venit la toate repetițiile mele și m-a văzut riguros. Aveam un număr melo, te uită lumea, unde plângea lumea în sală din comedia aia care o făceam. Și și-a dat seama că nu sunt flu. Și-a dat seama că există ceva acolo și a jucat cu mine numărul ăla în toată America și peste tot. Era fenomenală, era senzațională, avea 20 de sacoșe și pe toate coboram tot. Să uita, domnul Sociu, sacoșa roșie. Pe unde e? Cred că am uitat-o sus. Mă duceam sus, am venit, nu găsesc doamna. Lasă că era pe mână aici, nu nicio problemă. Deci am atâtea amintiri și vreau să-i mulțumesc. I-am mulțumit chiar fiind în viață pentru momentele alea minunate pe care le-am trăit alături de dumneai 2 ani. Nu m-am supărat niciodată pe dumneai. Te-a v-a durut? Nu, pentru că jucam deja cu Cornel. Bine. Mulțumesc. Mergem cu o întrebare roșie. Atunci când ați plecat cu Draga Olteanu Matei în America, Cornel Palade, pentru că nu avea o locuință în București, a rămas acasă la dumneavoastră împreună cu Nicoleta, partenera dumneavoastră de viață, care era însărcinată. La scurt timp după ce v-ați întors din turneu, Nicoleta l-a adus pe lume pe fiul dumneavoastră, Cătălin. Ați mers cu Cornel Palade la maternitate să vă vedeți băiatul. Vă citesc. Când l-am văzut pe Cătălin, m-a înțepat inima. Avea părul ridicat. Am zis, bă băiatule, s-o fi luat gena? O fi făcut baie după Cornel. Întors la mașină, colegul noastră Palade a observat că vă uitați ciudat la el, așa că v-a întrebat dacă este bine copilul. Dumneavoastră ați povestit așa. E foarte bine. Cu părul stăm prost. Cornel mă întreabă. Nu are? Iar eu îi zic, ba are, dar e ridicat în sus.
Evident, făceați aluzie la felul în care își purta colegul dumneavoastră părul explodat pe scenă. Urmează întrebarea roșie. Este Cornel Palade mai bun decât dumneavoastră? Da. Cornel este foarte bun. Cred că nu există un partener mai bun. Cred că, cu toate că mă repet, cred că Dumnezeu mi l-a scos în cale pe Cornel. 33 de ani în care am făcut lucruri pe care nici eu, nici el n-am sperat niciodată că o să le facem, că o să aducem atâta bucurie spectatorilor și oamenilor din toată lumea asta pe unde am colindat. Revin acolo la ce ai spus tu. Nicoleta încă nu era gravidă. A rămas cu Cornel acasă. Nicoleta nu era însărcinată. Nu era însărcinată Nicoleta când a venit. Înțelegi? Cornel a rămas la noi acasă, eu am plecat și în perioada asta Nicoleta a rămas gravidă. Și de-aia m-am uitat la Cornel și am spus, băi Cornel, pentru că eu m-am dus la maternitate, am văzut că Nicoleta a născut, noi trebuia să ajungem la Neptun pentru că aveam spectacol în ziua aia. Am pupat-o pe Nicoleta, mi-a zis, am născut, copilul unde? Am felicitat-o, era toată... Nicoleta era subțirică, era... Nici n-am mai găsit-o prin patul ăla, era albă, era ciufulită. Așa, du-te și așa, cu ăla de la mână, mi-a zis să-mi aduceți copilul. Pa, a venit, pac, și a venit cu unul, cu un păr așa. Și a zis, doamne, mai căutați pe acolo, nu cred că e al meu, pentru că uitați-vă la mine, că la... E adevărat că copiii au păr, dar ăsta era așa, ciufulit. Și a zis, mai căutați, nu-mi domnul sociu, stai dumneavoastră, dom'le, pe cuvânt, cu părul așa. M-am gândit, bă, Palade a rămas, bă, că... Vrei să spun ceva? Era din cuplu. Era de acolo, nu mai conta. Că de obicei când treceau, când stătea Cornel la mine, Nicoleta ieșea afară și ne pupa pe amândoi și plecam în turneu. Și un taximetrist a trecut cu un prieten de-al meu și a zis, a văzut-o pe Nicoleta și a zis, uite-o pe nevasta lui Romică și Cornel Palade. Dacă văzând-o cu noi de fiecare dată, îți dai seama că așa a rămas. Până când Cornel... Noi așa a avut unde să stea și cu familia lui minunată. Deci nu e, e al meu, Cătălin e al meu. Bine, bine. Nu, e al nostru, toți copiii sunt ai noștri. Sunt în familie. Mulțumesc frumos. Într-un turneu în Germania, în timp ce vă plimbați printr-un mall, ați luat o umbrelă de pe un raft și ați pus-o în geantă lui Cornel Palade, fără ca acesta să observe. Când ați ieșit din centrul comercial, afară ploua, așa că i-ați cerut colegului să scoată din geantă umbrela despre care acesta nu știa că o are. Cornel Palade s-a speriat, îl citez. Deci am trecut pe la casă fără să plătesc umbrela? Mă făceam de rahat pentru o marcă. Atunci ați scăpat pasma curată, dar trebuie să recunoașteți că ați riscat o întâlnire cu poliția din Germania. Vreau să-mi spuneți dacă s-a întâmplat vreodată ca glumele dumneavoastră să aibă și un final mai puțin fericit. Urmează întrebarea. Care a fost cea mai proastă glumă care vi s-a făcut dumneavoastră? În primul rând, nu costa o marcă. Erau 4 mărci, ceea ce era foarte mult. Și plus de asta, ploua afară. Și doi la mână, era și o poantă frumoasă, așa. Bine, mă gândesc că dacă ar fi piuit... Bine, nu, am rupt eticheta aia, îți dai seama că am rupt-o și am băgat-o în geant. Și când am ieșit afară, ploua. Și Cornel zice, bă, ploua, ce face? Păi scoate-mă umbrela. Ce umbrelă, mă, că n-am nicio umbrelă. Băi, cârpănos moldovean ce ești, ai umbrelă și n-o scoți unde? Păi și asta ce e? Băi, de bun! Dacă mă prindea! Am vrut să pun și două parfumuri, dar a plecat repede. Da. Îți dai seama, nu? De-aia are fața aia de nevinovat așa și trece repede. Înțelegi? Poți să-i pui orice. Care fața aia ingenuă așa, știi? Frumos, pac, pac, pac. Eu fiind, având fața asta de infractor, așa, știi, cu mustață și așa mai spre Italia, mai spre mai multe, așa, pe mine mă oprește primul, numai puțin, dumneavoastră. Cornel trece și pe mine mă oprește, da. Întrebarea cea mai proastă... Care este cea mai proastă glumă ce v-a fost făcută dumneavoastră? Mie, cea mai proastă glumă? Ba, sincer să fiu, n-am avut prieteni care să-mi facă glume proaste. Glume proaste. Nu s-a răzbunat Palade?
Nu s-a răzbunat Cornel pe mine niciodată. Nu. Nu, na, glume proaste, ți-a spune pe cuvânt. Adică am dat-o pe aia cu Pipi la borcan și nu o spun pe asta. Nu, n-am avut niciodată, nu. Nu. Nimeni nu mi-a făcut... Aș fi vrut să-mi facă și mie cineva o farsă, să se întâmple ceva, să... Nu, na, nu mi s-a întâmplat. O să ținem minte. Mulțumesc. Asta da, mai bine tăceam. Mergem mai departe. La venirea dumneavoastră în București, la începutul anilor 90, cel care v-a întins o mână de ajutor a fost cantautorul Gheorghe Gheorghiu, la care ați locuit o perioadă. Apoi, în 1997, ați primit de la primarul de atunci al Bucureștiului, Viorel Lis, o casă pe Popanan, iar Cornel Pala de una pe Decebal. Îl citez pe Viorel Lis. Nu avea unde să stea. Politica mea era să ajut cât mai mult. Chiar dacă presa a contestat bunele intenții ale fostului edil, speculând că, de fapt, cumpăra susținerea artiștilor, cert este că foarte mulți actori, cântăreți și jurnaliști au primit repartiții. Astăzi, Viorel Lis locuiește într-un apartament modest și are grave probleme de sănătate. Urmează întrebarea. L-ați ajutat pe Viorel Lis? L-aș ajuta pe Viorel Lis. L-aș ajuta cu cea mai mare plăcere și bucurie, pentru că a fost singurul primar din București care a ajutat artiștii. A fost singurul primar care, în momentul când m-a văzut pentru prima oară la Teatrul Constantin Tănase, am fost chemat de către dumnealui la o masă, pentru că era o recepție, și am spus, trebuie să ajung repede, că stau în gazdă în... Și stăteam în Rahova pe atunci, într-un apartament. Bine, am stat și la Gigi. Lui Gigi îi mulțumesc, băi. Gheorghiu, ăsta rămâne fratele și iubitul meu toată viața. Și în momentele cele mai grele m-a ajutat. Bine, abia aștepta să scape de mine. Îți dai seama, stătusem 3 ani la el. Iar Lis m-a întrebat, păi nu ai casă? Nu. E, mâine să vii mâine la mine să vedem ce putem face. Și de atunci am casa în Popanan. Vreau să-i mulțumesc, să-i doresc sănătate, să-i spun că îl iubesc și dacă pot să ajut cu ceva, l-aș ajuta cu mare bucurie. A fost primul om care mi-a făcut prima bucurie când am ajuns în mandat atunci l-ați ajutat? În mandat atunci, nu. N-a cerut niciodată ajutorul. Păi n-am apucat să facem spectacole pentru el sau să facem chestii de genul ăsta, pentru că el a stat foarte puțin, că după aia n-a stat mult la primărie, n-a avut un mandat întreg. Că a venit Ciorbea, parcă, da. Nu, niciodată nu ne-a cerut, absolut niciodată. L-a și făcut cu mare bucurie. Crede-mă că n-a avut niciun avantaj. Ba, din contră, a dat casă la artiști și toată lumea a zis că a făcut mișmașul. Nu, e adevărat. Lis a fost unul dintre cei mai buni primari și o să mai ai artiști pe aici și o să-ți confirme. Mulțumesc. Sunteți cunoscut și pentru pamflete politice. În 2018, despre Elia Olguța Vasilescu, fostul ministru al muncii, spuneți așa. Mi-au și dat lacrimile cu doamna asta, Olguța, ministra muncii. A ieșit în piață să ne explice cum stă treaba cu pensiile și salariile. Adică ce ne-a dat în ianuarie și ți-o dă prin martie, e ce ți-a dat prin februarie și ți-o dă prin octombrie la sfârșit. Aia e. De 30 de ani, artiștii deplâng situația salariilor și a pensiilor mici. De exemplu, Cornel Palade are o pensie de 1160 de lei, despre care ați spus că o să-i ajungă probabil să plătească doar gazul, iar pentru restul trebuie să caute în altă parte. La un moment dat ați declarat că v-ați fi dorit să vă nașteți în America. Vă citez. Acolo artiștii sunt cu adevărat artiști și sunt plătiți. Vreau să-mi spuneți dacă este vina statului român pentru pensiile mici pe care ajung să le primească artiștii sau este vina artiștilor că plătesc contribuții mici în perioada activă. Urmează întrebarea. Își lasă statul român artiștii să moară de foame? Cred că da. Sincer să fiu, niciodată statul sau cineva nu s-a gândit că există actori care au performat, există actori care au murit în mizerie, există artiști care abia, uite de exemplu Cornel Constantiniu,
sunt foarte mulți artiști, oameni care au fost, poate pe vremea aia, că mulți se întreabă, dar dom'le, dar a câștigat bani, a făcut bani. Erau niște bani, nu erau niște bani cu care să poată să-și facă o viață de lux, de huzur. Nici noi, și noi câștigăm niște bani. Nu suntem nici milionari, nici nimic. Dar cred că nici artiștii nu s-au unit, nu sunt uniți. Eu cred că un sindicat, cum este sindicatul artiștilor din America și din toate țările occidentale, dacă ar fi uniți și ar fi fost o singură voce cu un lider care să susțină drepturile artiștilor, eu cred că lucrurile s-ar fi rezolvat. Eu cred că a fost cineva foarte deștept acolo sus și au zis, artiștii oricum, ăla câștigă picolo, ăla pe partea aia, își fac treaba, nu interesează unul de altul. Problema e că vine o vreme când nu mai poți să mai faci și să mai performezi. Și mă gândesc cu tristețe la perioada asta, pentru unii, poate și pentru mine, și cu Cornel, băi, e sănătos. Dar dacă n-ar fi fost sănătos, cum ar fi trăit cu pensia aia? De-aia ridic o întrebare. De artiști, nu vă pasă? Mulțumesc, mergem mai departe. Mergem cu o întrebare roșie. De-a lungul carierei a stârnit și controverse, nu doar hohote de râs. De exemplu, în 2014 ați enervat multă lume pentru că l-a susținut la alegerile europarlamentare pe actorul Mircea Diaconu. Apoi, în 2020 ați filmat două parodii electorale împotriva candidaților Nicușor Dan și Clotild Armand, despre care s-a scris că ar fi fost, de fapt, plătite de PSD. Chiar în acel an a apărut în spațiul public o înregistrare în care spuneați că în 2009 dumneavoastră și Cornel Paladea ați făcut o parodie împotriva lui Traian Băsescu plătită de Viorel Hrebenciuc cu 50.000 de euro, câte 25.000 de euro pentru fiecare. Vă citez. Mă duc la Cornel și îi spun, uite, ne roagă ăsta. El zice, nu, să moară mama. Împotriva lui Băsescu? Nu. Îi spune 25.000 de euro, la care el, păi hai, când începem filmarea? Urmează întrebarea roșie. Care este prețul lui Romi Cățociu? Prețul, să spun ceva, prețul nostru e un preț cât se poate de accesibil. La ora asta, dacă mă întrebi. În schimb, în perioade când puteam apăsa pe accelerație, se poate câștiga și mai mult. Din asta trăim și dacă alții vor să trăiască bine, și noi încercăm să facem același lucru. Ce scrie acolo, am mai băgat eu în ele pe aici, pe acolo, dar sunt în mare parte adevărate. Nu toate au fost plătite de PSD, în majoritate au fost plătite de PSD. Să spun ceva, până la urmă... Dar toate au fost plătite. Dar toate au fost plătite. De ce nu? Păi eu ce muncesc pe nasturi, copiii mei nu trebuie să aibă bicicletă? Sau ce... Să dau cu bicicletele altora? Nu. Noi n-am avut afinități neapărat pentru PSD. Dar au fost singurii care au fost deschiși și ne-au chemat și noi trăim din asta. Și le facem. Există vreun partid față de care aveți afinitate? Nu, nu am niciun partid. Noi suntem mercenari. Cine ne cheamă, acolo ne ducem. Cine plătește, ne are. Cine nu... Să uită în poze. Bine, mulțumesc. În 1999 debuta pe piața media din România emisiunea Teleuro Bingo Show. Prezentatorii erau Mihai Mitoșeru și Geo Raiețchi, iar dumneavoastră și Cornel Palade, entertaineri. Emisiunea s-a bucurat de un succes enorm și a fost întrecută în audiențe doar de meciul România-Italia și de vizita Papei Ioan Paul al II-lea. Da.
Românii stăteau la coadă să cumpere cartoane pentru că premiile puse în joc erau fabuloase. Ați spus că această emisiune nu numai că i-a scos pe mulți din foame, dar și dumneavoastră v-a adus atât de mulți bani încât vă cădeau din rafturi când deschideați ușa șifonierului, vă citez. În perioada aia când veneau 2.000, 3.000 de dolari pe emisiune, ți se înfundau urechile. Vreau să știu câți bani ați câștigat strigând bingo. Urmează întrebarea. Câtă avere a adunat Romica Țociu? Romica Țociu n-a adunat averi. Pentru că ca să poți să aduni averi, îți trebuie foarte multe lucruri. În primul rând, ca să poți să strângi niște bani, îți trebuie un ajutor din altă parte ca să nu intri în ea. Iar eu fiind singurul production, producător din familie, și având o familie foarte mare, banii aproape că, cum să spun, s-au dus pe lucruri de care aveam nevoie, pentru că n-am avut de niciunele. N-am avut casă, n-am avut mașină, n-am avut aspirator, n-am avut mașină de spălat, n-am avut șifonier. Toate lucrurile astea le-am cumpărat. Pentru că ai mei au avut niște bani acolo. Mama a fost asistentă medicală și tata maestru și n-au avut bani. De unde să aibă bani pe vremea lui Nenicu? Așa că toți banii aia cu care am început au venit copiii după aia. Trăim decent, este foarte adevărat. Deci n-am strâns avere. N-am strâns avere. N-am zeci de case, n-am zeci de mașini. Suntem foarte bine. Cel mai important lucru e că toată familia mea este sănătoasă, că încă pot să performez și poate că într-o bună zi am să și dau lovitura. Dacă sparg vreo bancă, ceva. Mulțumesc. După scoaterea de pe post a emisiunii Teleuro Bingo Show, ideea jocului de bingo televizat a fost preluată de mai multe posturi din România, dar fără a mai atinge vreodată audiențele din trecut. Mai mult, pentru că de fiecare dată firma organizatoare intra în faliment, iar câștigătorii nu-și mai primeau premiile, jocul a fost declarat de presa vremii o țeapă națională. Privind retrospectiv, observăm că un astfel de joc a apărut și a avut succes mereu în momente de criză economică, iar românii cumpărau bilete în speranța că vor scăpa de sărăcie. Acum ne paște o nouă criză economică. Urmează întrebarea. Poți să râzi cu burta goală? Nu. Nu. Deci, să spun ceva. Ca să poți să vii la teatru, îți trebuie o stare. Îți trebuie niște haine. Îți trebuie niște pantofi. Îți trebuie spuse lucrurile într-o care, oarecare ordine. Îți trebuie o stare ca să poți să te așezi confortabil pe scaunul de acolo și să poți să percepi exact lucrurile care se întâmplă pe scenă. În momentul când ți-e foame, nu te mai poți gândi la absolut nimic. În mintea ta nu este decât un singur lucru, cum să faci rost de bani, ce faci mâine pentru că îți vine și staie curentul, ce faci mâine pentru că copilului trebuie la școală Adidas, ce faci mâine pentru că soției s-a rupt pantoful, ce faci mâine cu ce pui benzină în mașină. În momentul ăla nu mai există comedie, lumea nu mai râde, nu mai are chef de viață. De aia pe semne că și în ultima perioadă lumea vine din ce în ce mai greu la spectacolele de comedie. Nu vorbesc de stand-up, la stand-up vin, la alte spectacole. Mă bucur din suflet că și teatrele sunt pline acum, dar a fost o perioadă când lumea din cauza problemelor nu mai venea în sălile de spectacol. Cu burta goală nu poți să faci absolut nimic, nici măcar dragoste. Mulțumesc. Țociu și Palade este un cuplu umoristic din vara anului 1993, care a făcut istorie pe scena teatrului de revistă Constantin Tănase, alături de alte perechi celebre de umor.
În 1998, când ați început să aveți în fiecare duminică o emisiune de televiziune, vă citez, Alexandru Arșinel, directorul teatrului, ne-a chemat pe amândoi și ne-a spus că nu e normal să nu jucăm duminica. Am înțeles situația și am propus să jucăm la matine. Nu s-a dorit asta. În presă s-a speculat că Alexandru Arșinel era, de fapt, invidios pe succesul pe care îl aveați în televiziune, pentru că el însuși forma un cuplu cu Stella Popescu. De curând ați spus așa, îmi reproșez că ar fi trebuit să fiu puțin altfel în relațiile cu unii dintre marii actori de comedie ai acestei țări. Poate că nu ar fi trebuit să fiu atât de acid, indiferent cât de mult au greșit ei față de mine, și să nu încep un război care mie nu mi-a folosit în acea perioadă. Vreau să știu dacă ați avut un război cu Alexandru Arșinel. Urmează întrebarea. L-ați iertat pe Alexandru Arșinel pentru că v-a dat afară de la teatru? N-am fost supărat niciodată pe maestru. Pe semne că a fost o conjunctură nefavorabilă. Nu cred că domnul Arșinel ar fi fost în stare să facă lucrul ăsta din răutate. Îți spun, cred că a fost o conjunctură acolo. Nu știu dacă deranjam la Tănase, pentru că noi aveam spectacolul nostru. Mi-aș fi dorit să fie un pic mai apropiat de noi. Dar îi mulțumesc lui Dumnezeu că în ultima perioadă și în ultima întâlnire cu maestru Arșinel, lucrurile au stat altfel. Poate că am avut și eu momente când ar fi trebuit să tac și n-ar fi trebuit să scot sabia, pentru că ei aparțin acestei țări și acestei tacme și au făcut lucruri extraordinare. Mă rog pentru sănătatea lui domnului Arșinel. Mă rog să fie bine. Aici nu e vorba de iertare. Aici este vorba că cu cât trece vremea devii mai înțelept și am înțeles exact ce s-a întâmplat atunci. Ce a fost nasol e că am suferit și chiar am plâns că am plecat de la Tănase, pentru că era visul alergătorului de cursă lungă să joace pe Broadway-ul din București. Am suferit tare mult că am plecat. Cornel a fost mai tare ca mine, mi-a zis, Gigi, o să reușim amândoi. Hai, vină încoace. Vă mai și dau timp. Plecat. De ce ați suferit atât de tare? Pentru că Tănase pentru mine însemna foarte mult. Însemna scenă. Scena de la Tănase miroase într-un fel deosebit, unde pe alte scene nu miroase așa. E un aer care îți dă o stare specială ca actor. A fost prima mare nedreptate ce v-a fost făcută? Cred că da. Cred că a fost o nedreptate pe care și dumnealui a înțeles-o. Mă bucur că a înțeles-o și mă bucur că astăzi că astăzi sunt bine și gândesc bine despre dumnealui. Bine, mulțumesc, am notat. Mergem mai departe. Ați povestit că v-ați cunoscut soția la Teatrul Constantin Tănase, da, în momentul acolo în care ea a venit să vă vadă la un spectacol. Vă citez. Văd o fată brunetă, cu părul scurt și cu un bust impresionant. Ea mai fusese la spectacolul meu cu iubitul ei, dar a plecat la jumătate. Când a revenit, nu mai erau bilete, dar am reușit să-i fac rost, iar în pauză i-am spus să vină la noi în cabină. Ați dus-o pe Nicoleta la starea civilă la 3 luni după nașterea fiului dumneavoastră, în 1995, doar după ce Mădălina Manole v-a amenințat că nu vă botează băiatul dacă nu vă căsătoriți. Coincidență sau nu, an mai târziu, dumneavoastră ați fost cel care l-a convins pe finul Mihai Mitoșeru să se însoare. Urmează întrebarea. Ce ai făcut acolo? Olo. V-a forțat Mădălina Manole să vă căsătoriți? Ba nu, n-a fost, m-a forțat. Mi-a zis că ea nu îl botează pe Cătălin dacă nu suntem căsătoriți. Oricum aveam de gând, Dumnezeule, să știi, la Olteni, la noi așa e. Întâi vezi ce face și după aia vedem dacă merită.
Bine, eu glum. Am glumit. A fost așa. Era Nicoleta gravidă, eram în turneu. Mădălina a zis că dacă e băiat, îl botează ea. Dacă e fată, o botează Gheorghe Gheorghiu. A ieșit Cătălin, a venit băiat și Mădălina Manole s-a ținut de cuvânt. Ca să vezi câte prietenii mi-a dat Dumnezeu ăsta, ce oameni am putut să cunosc, câte turnee minunate, câte lucruri frumoase am de povestit despre ei, câte povești sunt la mijloc pe care n-am să lui niciodată și am să le povestesc cu drag de fiecare dată. Iar cununia a oficiat-o domnul Lis, ca să vezi că toate s-au legat acolo. Era încă primar la sectorul 2, iar pe Nicoleta așa e. A venit la spectacol, chiar m-am rugat, Doamne Dumnezeule, dacă juca Nae Lăzărescu în seara în care a venit Nicoleta, eram terminat. Așa că am avut... Așa că am avut noroc să vină să vadă. De fapt, a venit la comedie, îi place comedia. I-am văzut la televizor într-un reportaj și a zis, băi, ăsta e foarte talentat, mă duc să-l văd. Și de atunci, uite, i s-a tras. Mă tot vede. Mă tot vede de 30, aproape 30, 27, 28. Mulți înainte. Da. Continuăm. Eu știu dacă mai vreau să mă mai văd. Ați povestit că v-ați început viața sexuală la 16 ani. Erați îndrăgostit de o fată foarte frumoasă, mai mare cu 2 ani decât dumneavoastră. Mama v-a ascuns hainele ca să nu ieșiți din casă, dar dumneavoastră noaptea, după ce au adormit părinții, ați fugit la iubită, doar în pijama, și ați lăsat ușa deschisă. Dimineața pe la 5, când v-ați întors acasă, surpriză, ușa era închisă. Vă citez. M-am gândit, Doamne, nu pot să cred. Vecinii deja plecau la serviciu. Am zis că nu pot să stau în pijama așa. Bat la ușă, strâng din dinți. Tata, care știa că dorm, se uită pe vizor și mă vede. Când deschide ușa, o strigă pe mama. Nadio, a venit motanul la casă. Urmează întrebarea. Cât de iubăreți sunteți? Cum să spun? Acum eu n-am vrut să stric melodia M-a făcut mama Oltean. Sunt oltean de jiuleț, mititel și iubă reț. Da, n-aveam cum să fiu altfel și să-mi aud vorbe la Craiova și în zona Olteniei că nu fac ce spune melodia. Așa e neamul, iubăreț. Am iubit și cred că am să iubesc toată viața, lucrurile frumoase, viața, cariera, familia, copiii. Iubesc. Nu știu dacă ăsta e un lucru rău, să iubești. Am notat. Iubiți, cum spune melodia. Da. Da. Mergem mai departe. Cu o întrebare roșie. V-ați căsătorit prima dată la 26 de ani cu Liana, însă ați divorțat pentru că, după cum ați spus într-unul dintre rarele interviuri în care ați vorbit despre ea, programul dumneavoastră nu mai corespundea. Vă citez. Eu păstrez legătura cu Liana și acum. Chiar și actuala soție vorbește cu ea, pentru că a fost o femeie extraordinară care m-a ajutat foarte mult. Mi-a zis că primează cariera mea pentru că sunt talentat. În 1995, la 33 de ani, v-ați căsătorit cu Nicoleta, iar presa a scris că Nicu Gheară v-a fost naș de cununie. S-a speculat că ori de câte ori ați călcat strâmb, ați încercat să vă revanșați în fața soției, ducând-o pe iahtul nașului, în Ibița. Vreau să știu în ce relații sunteți cu nașul dumneavoastră, Nicu Gheară. Urmează întrebarea roșie. De câte ori v-a ajutat nașul Nicu Gheară să vă împăcați soția? Încă o dată, trebuie să rectificăm ceva acolo. Vă rog. Nu Nicu este nașul meu de cununie, Nicu este nașul Dariei. Aha. Nașii noștri sunt de... informații care apar în presă. Da, e pe semne că ați luat de unde n-au fost informații. Nu, Nicu nu. Nicu face parte, eu fac parte din familia lui Nicu Gheară. Așa. Și să spun ceva, niciodată nu m-am ferit să spun lucrul ăsta, pentru că Nicu a fost pentru mine și pentru Cornel un mentor, un om de la care am învățat foarte multe lucruri.
care ne-a și ajutat. Nu ne-a ajutat foarte mult în carieră, pentru că noi aveam cariera întrebarea noastră. Întrebarea mea a fost foarte simplă. De câte ori v-a ajutat să vă împăcați soția? O singură dată. O singură dată m-a ajutat. Deci, încă o dată spun, este nașul Dariei. Și am făcut botezul la Ibis. Da, da, da. Am făcut. Ce noroc a avut și ea să facă botezul la Ibița. L-a făcut. Așa. Da, m-a ajutat. Da, e adevărat. Era o perioadă mai... mai încărcată atunci. Pierdeam foarte multe zile cu spectacole, cu... Aveți treabă multă, înțeleg. Aveam treabă multă. Dar Nicu, Nicu a, cum să spun, a manageriat foarte bine lucrurile și mă bucur că Nicoleta a înțeles și de atunci lucrurile merg foarte bine. Vorbim. Continuăm. În 2004 și dumneavoastră și Cornel Palade ați fost invitați la nunta lui Adrian Mutu cu Alexandra Dinu, care a avut loc tot în Ibița. Când ați fost întrebat ce sumă aveți de gând să dați ca dar de nuntă, ați răspuns așa: ce bani, doar suntem prieteni. Voi interpreta, împreună cu amicul meu Palade, câteva scenete. Anul acesta s-a scris în presă că dumneavoastră și Cornel Palade luați la nunți un onorariu de 2800 de euro pentru 2 ore de program. Urmează întrebarea. De câte ori ați plătit darul de nuntă în scenete? Be, foarte multe ori. Să spun ceva. Există și am învățat asta în timp. În eronat, nu în Ibița, a fost în la Firenze am fost. La Firenze și nu luăm 3000 pe 2 ore, luăm 3000 pentru o oră. Da? Bun. Nu intrăm în detalii, doar vreau să spun că acolo nu era... ce se întâmplă? Mai există și prieteni în viață. Există oameni care te-au ajutat de-a lungul vremii, care nu trebuie să uitați. Pentru că la vremea aia, când nu aveam de niciunele, te chemau, reușeau să te ajute cu o chestie. E după care am ajuns și noi cine am ajuns și și-au căsătorit fetele, copiii. Cum era să ceri bani unor oameni care te ajută? Unor oameni care, cum să spun, atunci, fără niciun gând și fără să insiști, s-au pus în slujba ta. Și de foarte multe ori ne-am dus la foarte multe evenimente pe prietenie, pentru că mai trebuie să existe și prietenie, nu numai bani. Banii nu sunt totul, tot timpul. Câteodată, pentru 1000 de euro, cum să spun, să legi o prietenie superbă, nu se face să-i ceri. Mulțumesc. Continuăm cu o întrebare roșie. Viața noastră amoroasă a ținut deseori prima pagina ziarelor. În 2004 s-a scris că ați avea un copil din flori. În 2010 ați fost fotografiat într-un club cu o brunetă, iar 2 ani mai târziu ați fost surprins în ipostaze intime pe o plajă de la Mamaia cu o blondă. Ați declarat atunci: nu am făcut nimic rău nimănui. Copiii mi cresc, am grijă de ei, îi iubesc. Nu am avut discuții acasă, pentru că eu am grijă de familie. În schimb, Radu Mazăre mi-a dat un SMS să mă felicite după ce a văzut pozele. În 2016, paparații v-au filmat când intrați în locul în care v-a aștepta o brunetă și tot în 2016 s-a scris că ați fi plecat în Italia cu o altă brunetă și vă spun sincer că am pierdut șirul brunetelor. La aceste dezvăluiri, soția dumneavoastră a reacționat foarte calm. O citez. Noi nu divorțăm. Femeia a mai fost, asta nu e prima. Sunt mândră că am un bărbat atât de irezistibil la 50 de ani. Eu am un loc în inima lui pe care nu mi-l poate lua nimeni. Urmează întrebarea roșie. O meritați pe soția dumneavoastră? Câteodată am impresia că nu. Pentru că Nicoleta este femeia care nu numai că a pus ordine, de câte ori stricam zidul,
venea și îl construia la loc. Cred că a fost și va fi toată viața jumătatea mea mai bună. Ea a știut să concerteze între copii, cariera mea, familie, micile mele scăpări, de care nu m-am dezis, pentru că numai bărbații proști insistă în chestii de genul ăsta, eu nu. Și mi le asum. Sunt un bărbat care mi-am asumat și viața și cariera și familiile și toate lucrurile pe care le-am făcut. Am o familie frumoasă, am niște copii de care sunt mândru, sunt tot ce am eu, tot ce am făcut eu mai bun, în afară de meserie, și toate lucrurile astea, balanța care a pus tot timpul acolo când s-a dus în jos, a fost Nicoleta. Ea a ținut echilibrul familiei și vreau să-i mulțumesc pentru lucrul ăsta. Poate că n-aș fi reușit să fac atâtea lucruri dacă n-ar fi înțeles. Pentru că a reușit să înțeleagă cu adevărat ce vreau, ce pot, cât îmi iubesc familia și cred de nebun sunt câteodată. Mulțumesc! În 2016, soția dumneavoastră a fost diagnosticată cu cancer la sân. Nicoleta Țociu a povestit momentul în care a primit verdictul medicilor, o citez. După ce ți se confirmă, nu poți să mai dai înapoi și trebuie să lupți. Când am aflat, a mers foarte mult pe jos, cred că vreo 7-8 stații tramvai. În mintea mea era ce o să spun acasă. Nu știam dacă vor înțelege exact. Cel mai tare mi-a fost teamă de reacția copiilor, a lui Romică și a părinților mei. Urmează întrebarea. Ce ați simțit când v-a spus soția că are cancer? În momentul ăla n-a mai contat nimic. În momentul când afli că ești bolnav, toate planurile dispar până aproape de zero. Știi, se întoarce totul așa. Nimic nu mai este organic. Încerci să te aduni și să începi să înveți cum să reacționezi. Nicoleta e totul pentru copiii mei. O iubesc enorm. Și eu. În momentul ăla m-am gândit, a fost pentru prima oară în viața mea când am rămas fără replică. Eu toată viața mea am avut replică. Tot timpul am știut cu ce replică încep și cu ce închei. De data aia n-am știut cum să reacționez. Pentru că nu știam ce să spun. Pentru că nu fusesem pus niciodată într-o situație limită cum e în cazul, cum am fost în cazul ei. Am încercat să mă adun, să fiu tare pentru ea. A fost cea mai groaznică perioadă pe care am trecut în viața mea. Și mulțumesc-o Dumnezeu că e bine și că lucrurile sunt foarte bune acum. N-avea cum să-i se întâmple ei, pentru că e un suflet minunat. Mulțumesc. Chiar e un suflet minunat. Hai, o să vadă lumea actor de comedie plângând. Eu m-am gândit că... Da. Dar să spun ceva, lacrimile astea sunt de acolo, pe semne că n-am avut eu timp să plâng atunci. N-am plâns, am fost tare. Și copiii, și cu ei am vorbit. Și am zis așa, mama nu e bolnavă. Mama trece doar printr-o perioadă, iar noi trebuie să ne comportăm ca și când lucrurile sunt normale. Nu, ea e bine. Ea e bine, s-au încărcat. Au fost... Cătălin o iubește, o divinizează pe Daria, pe Nicoleta. El a fost așa de afectat, a fost așa sufletul meu. El e sufletul umor să ai. Acolo e dragoste. Iubire mare. Male, acum de când e bunică, hai de capul meu. Vorbim. Trebuia să dai și batistela.
Data viitoare. Data viitoare să... caută Batiste, da. O să fiu pregătită. E un subiect care e cu adevărat. Nu, mă rog să nu-i se întâmple nimănui lucrul ăsta. Este îngrozitor. Să dea bună Dumnezeu. Mergem mai departe. Vă citez. Te rog. Eu gătesc magistral. Felul de mâncare care m-a consacrat este gulașul, pe care îl fac fenomenal. Mai fac o ciorbă din coadă de vită, acrită cu borș, care este faimoasă. Ați participat chiar și la un cooking show în care ați pregătit limbă cu măsline și praz. Pe de altă parte, sunteți un fin cunoscător și știți să apreciați un vin bun. Urmează întrebarea. Știți să gătiți cocovin? Cocovin, să spun ceva, e o mâncare foarte fină, vine din franțuzescu coco și vin. Am mâncat o singură dată, eu mă mai duc la turnee de tenis, cu un foarte bun prieten de-al meu, Valentin, pe care îl salut. Noi avem și o gașcă frumoasă cu Bitman, cu Tavi Colen, cu Mitoșeru. Noi ne întâlnim și eu gătesc ciorba mea de coadă de vită, după care e îndrăgostită toată lumea, gulașul pe care îl fac aproape de perfecțiune și chiar în toamna asta, cred că în mâine sau poimâine, o să gătim o coadă de vită. N-am gătit cocovin, dar crede-mă că, uite, m-ai făcut să mă gândesc la felul ăsta de mâncare. E foarte special. E spre Michelin. Îți trebuie steluțe ca să-l faci foarte bine. Dar de unde ți-a venit asta cu cocovin? Nu știu. Sună așa? Da? Cocovin? Ui. Da. Trebuia și un vin... nu știu, cred că se bea vin roșu la asta, nu? La cocovin. Cocovin se bea vin roșu, vin alb. Nu știu. Nu știu, dumneavoastră sunteți specialistul nostru în materie de vinuri. Sunt specialist, beau. Am câteva chestii. Un vin bun și tenis. În rest, nu sunt de la cu pescuit, cu fotbal. Dacă îmi dai tenis și un vin bun, fac ce vrei. Și eu am ceva să vă dau. O întrebare roșie. Hai să și râdem, că mai mult am plâns decât am râs. Ești ceva. În buletin sunteți Constantin Romeo Toma Țociu, un nume care încă de când erați mic nu vi se părea potrivit pentru scenă. Ați încercat dumneavoastră mai multe combinații, dar niciuna nu avea muzicalitatea pe care o căutați. Noroc cu Neam Marcel, instructorul care împărțea textele pentru brigada artistică de la CFR Craiova, unde ați activat după liceu. El v-a spus așa: ce e asta, mă, Romeo? Nu e nume de actor de comedie, mai bine Romică. Și așa a ajuns să vă cunoască toată lumea, Romică Țociu. Despre prenumele Romeo, pe care îl purtați în continuare în actele oficiale, se spune că este purtat de persoane iubitoare, foarte sentimentale, care au nevoie în permanență de tandrețe. În cazul dumneavoastră, după cum am văzut, presa a adus destule dovezi de-a lungul timpului că sunteți un bărbat veșnic îndrăgostit. Acum aveți 60 de ani, mulți înainte. Mulțumesc. Urmează întrebarea roșie. Vă simțiți mai mult Romeo sau Romică? Știi, există și dublă personalitate. Unii spun că nu au. Câteodată sunt Romeo, dar crede-mă că 90% sunt Romică. De-aia aș vrea să te întreb de la început, cu cine vrei să vorbești? Cu domnul Romeo sau cu Romică Țociu? Am văzut că ai avut și pentru Romeo întrebări, dar și pentru Romică. Romeo, chiar astăzi vorbeam cu mama la masă, îi povestea Nicoletei
că mi l-a pus bunica mea, a zis, pune-i Romeo, că sună bine, ăsta o să fie, cum se spune, o să fie o persoană importantă. Acum, mama, dacă minte, mint și eu, îți dai seama. Dar niciodată nu puteam să îmi sune în ureche, băi, simțeam că am să fac lucrul ăsta. Pentru că eu am scris poezii, scriam poezii la fete, eram tot timpul, trimiteam, puneam, făceam, eram, așa am fost eu dintotdeauna. Și mă culcam și ziceam, Țociu Romeo, Constant, gândeam, Dumnezeule, nu sună deloc niciunul ca lumea, până când am acela, a zis, ce Romeo? Mie mi se zicea Tony. La Craiova toată lumea zice Tony. Mama și Tony mă strigă și acum. Tony, mă striga toată lumea. Și mama, Romeo, ce? Romica. Și de atunci a rămas. Și sună și bine. Romica, Țociu. Greu, foarte greu a fost preluat numele ăsta. Toată lumea zicea, Țociu Mor. Chiar am avut un cuplet la Tănase în care spunea așa, să mă prezint, te-am dat a Romică, Țociu, un nume sublim, total anonim. Toată lumea zice, Țociu Mociu, Țociu Pociu, că nici eu nu pot să-l pronunț după Pociu. Era foarte, foarte bine făcut de Nea Georgică Mihalache, pentru că era un nume foarte... foarte, cum să spun, iubit foarte de greu. Noi, acum, Romica, da. Țociu. Mulțumesc mult. Mergem cu o întrebare pentru Romeo. Chiar dacă v-a enervat de multe ori atenția pe care vă acordau paparații, nu ați negat niciodată relațiile dumneavoastră extraconjugale, ba chiar ați mărturisit, vă citez, poate îmi reproșez un pic de liberalism al artistului care nu stă liniștit niciodată. Eu apreciez franchețea de care ați dat dovadă și în această declarație, dar și atunci când ați spus că nu vă considerați un bărbat frumos. Vă citesc din nou. Băieții care sunt drăguți și bine crescuți au de obicei succes. Eu am fost un băiat simpatic toată viața. N-am fost un bărbat bine. Urmează întrebarea. Cum cuceriți femeile? Să spun ceva... E cât se poate de reală, îți dai seama că mă mai uit și eu în oglindă și știu ce înseamnă să fii un bărbat bine. Știți cum e vorba aia? Că bărbatul trebuie să fie... mai frumos ca dracu, nu? Puțin, sau ce? Doar. Puțin, doar. Mai. Eu cred că lucrul ăsta vine, am să extrapolez un pic așa, ca și vinul în coa ăla pe care l-ai ca artist. Dacă pocnește și treci și... ecranul sau dincolo de scenă și ajungi în sală și lumea te aplaudă și te iubește, înseamnă că ai ceva acolo. Nu mi-am căutat niciodată ceva ăla să mă studiez în oglindă. Chiar Gemel ăsta, Adrian Enache, chestii de genul ăsta. Uite, să fii bărbat bine așa cum e Bitman. Ăsta da bărbat bine, frate. Da, și îl iubesc pe Dănuție. Bine, și cântă și melodiile, n-ai cum. Problema e că toată lumea s-a întrebat, Dumnezeule, ăsta nu cântă, ți-am luat un inel, ți-am luat cutare și totuși mai leșină câte una. Da, mai leșină. Acum nu știu dacă ori leșinea din cauza mea sau ori leșinea de la căldură sau că au lipotimie, nu știu ce au, dar m-am făcut plăcut toată viața, am fost un tip plăcut. N-am fost ranchiunos, să știu să și ofer, Îmi place lucrul ăsta. Sunteți generos? Sunt generos. Cred că de-aia nici n-am strâns foarte mult, pentru că sunt generos și cu copiii mei și cu... Nu le-am refuzat niciodată nimic. Și vrei să spun ceva? Nu mi-am refuzat niciodată nimic. Mulțumesc. Apropo de generozitate... V-ați născut pe 5 ianuarie 1962 la Craiova, vă citez. Provin dintr-o familie tradițională, cu frica lui Dumnezeu, care mergea în fiecare duminică la biserică. Mama noastră a fost asistentă medicală și ați povestit că v-a dat o educație severă. Una din bătăile pe care vi le amintiți este legată de momentul în care ați vrut să cuceriți o colegă de grădiniță, dăruindu-i bijuteriile bunicii. Ați povestit așa. Băgasem bijuteriile într-un șervețel, iar mama le-a văzut. Ce mai mâncat atunci? Nici până la vârsta asta nu m-am liniștit. Urmează întrebarea? Uh-huh.
Vă mai bate mama și azi? Mă, nu de bătut, nu mă bate, dar e cicălitoare din calea afară, pe cuvânt. Aia s-a întâmplat așa, nu mai țin minte cum s-a întâmplat, povestește mama. Erau bijuturile comune și al bunicii și al lui mama și o brățară pe care o primise. Problema, știi, care a fost cum m-a detectat, pentru că înainte ghiozdanele de mers la grădiniță erau din tablă. Erau din tablă. Știi? Nu știi. Păi n-ai de unde să știi, măi, că știi la început. Așa. Erau din tablă. Erau așa rotunde, se închideau cu o chestie și acolo spunea păhăruțul care se ridica în sus așa și pachetelul. Și îți dai seama, eu cred că le-am pus în ceva, dar cred că au căzut din șervețel și când mergeam pe aia, zdrang, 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 și mama s-a prins, mă, ce are ăsta de aici? Da, era de Dana, Dana. Dana era o colegă cu care am fost după aia și coleg 8 ani de an la școală. O fată foarte frumoasă. Mulțumesc. Da, dar fără bijuterii de mic, da. Acum, dacă aș avea de unde să mai pun niște bijuterii, nu m-aș da înapoi, da. Mie mi-a plăcut gestul cu oferitul lor. Mergem mai departe. Deși v-a crescut cu severitate, mama ocupă un loc deosebit în inima dumneavoastră. În 2020, la împlinirea vârstei de 80 de ani, ați transmis, așa vă citez, te iubim, mamă, toți cei care ne-am născut, generație după generație, din bucuria ta de a trăi. Despre tata, pe care știm că l-ați pierdut în urmă cu mai mulți ani, nu vorbiți foarte des. Ați spus totuși că el și-a rupt oasele muncind, ca să vă fie bine atât dumneavoastră, cât și surorii dumneavoastră. Nici despre sora dumneavoastră nu ați oferit prea multe informații presei, iar din puținele interviuri în care ați amintit-o, am înțeles că ea a rămas alături de mama la Craiova. Aș vrea să-mi spuneți cu ce se ocupă sora dumneavoastră și în ce relație sunteți cu ea. Urmează întrebarea. Ce fel de frate este Romica Țociu? Un frate bun. Tot timpul a fost un frate bun. Anca, așa o cheamă pe sora mea, este mai mică cu 8 ani ca mine. E la Craiova. Are 2 copii mari și frumoși. Ea e casnică. E casnică și lucrul ăsta a ajutat-o foarte mult să fie alături de mama, pentru că mama n-a vrut să vină la București. Mi-a zis, fă-mi orice, mamă, nu mă rupe de aici, dacă mai rup de aici, mai rup toată legătura. Are babe, ăstea, domnișoarele ei de onoare acolo, cu care este pe bancă, mai vorbesc, mai se văd. Aici, e adevărat că puteam să-i ofer absolut totul, dar n-aveam cum să-i ofer prietenia și bucuria pe care o are acolo, stând. Anca a fost foarte importantă pentru mine. Pe semne că și viața așa, și viața ei, și viața mea, fiind așa foarte trepidantă, poate că n-am reușit să fiu atât de aproape cât mi-aș fi dorit alături de ea. Chiar îmi reproșez lucrul ăsta, dar o iubesc. O iubesc pe Anca, am crescut-o, eu îi făceam, pentru că mama și tata erau la servici, mă lăsau pe mine, îi făceam cărarea pe mijloc, îi făceam codițele, știu să fac codițe, îi făceam funtele, eu îi le puneam, eu o duceam la grădiniță, eu mă duceam și o luam de la grădiniță, eu îi făceam mâncarea. Deci am fost un frate bun, ca și tată. Nu știu, e emisiunea aia bună la toate, nu? Da, mă rog, eu știu. Bine, mulțumesc, continuăm. În multe dintre biografiile pe care vi le-a întocmit presa, sunteți prezentat ca un artist român de etnie romă. Dumneavoastră nu ați comentat informația, în schimb, ați interpretat cu multă naturalețe roluri de rom și bulibașă. Chiar de curând, într-un sketch în care îl ironizați pe Nicu Șordan, erați un bulibașă care dorea să-l corupă pe primar ca să îl lase să construiască un palat în parcul Cismigiu. Aș vrea să știu dacă acest subiect este sensibil pentru dumneavoastră și de aceea evitați să vorbiți despre biografiile în care sunteți prezentat că ați fi de etnie romă. Urmează întrebarea. Sunteți un bulibașă al umorului românesc? Bulibașe sunt. Rom nu sunt. Bă, jur că dacă aș ascunde lucrul ăsta. Tâmpitul ăla de, mi-aduc aminte, l-aveam în minte, da, așa, Horaciu Tudor se ținea de mine grămadă că stau în Craiovița și în Craiovița acolo e adevărat, în Craiovița nouă stau și romi.
Și a făcut presa asociere cu chestia asta. N-am nicio treabă. Îți dau cuvântul meu de onoare că am o grămadă de prieteni romi. Ne ducem la toate nunțile la care ne cheamă. Câteodată... Dar romica, să trăiești, să faie băiatul nostru, al dar nostru. Să-i strig sufletul, să-i spun, să mă apuc să-i explic eu lor la că sunt albitură și că nu sunt de-a lor și că dacă ei mă iubesc, dacă ei ne iubesc, dacă, cum să spun, ne primesc în familiile lor. Eu mă gândesc că lucrul ăsta e o chestie tâmpită de a mai face la ora asta, oră de rasă, când suntem amestecați, suntem peste tot, sunt peste tot. Și dacă aș fi, aș recunoaște. Și în primul rând, nu sunt pe lista domnului senator Voicu. Că Voicu are toată lista cu toții, pac, pac, unghiile, pac, înțelegi? Nu sunt pe listă. Și dacă nu sunt pe listă la domnul senator Voicu, înseamnă că nu sunt. Nu sunt, dar am suflet și inimă de roman. Înțelegi? Da. Bine, am notat. Mergem mai departe. Mulțumesc. Vă citez. Fotbalul a fost prima mea dragoste. Am jucat 7 ani la Universitatea Craiova, am fost prieten cu Ilie Balaci, cu Adrian Bumbescu, am copilărit cu ei și cu o grămadă de fotbaliști. Băteam mingea și rupeam 3 perechi de Adidas pe săptămână. Bine, și bătaia pe care o luam după. În 1974, la 13 ani, ați trăit momente de mândrie când Craiova Maxima a cucerit primul titlu de campioană a României. Peste ani, v-a întristat situația în care ajunsese clubul, pentru că primăria și omul de afacere de Mititelu își revendicau identitatea vechii echipe din bănie. Ați spus așa, ceea ce se întâmplă la Craiova nu mă reprezintă. Îi urez succes lui Adrian Mititelu și sper că va putea să readucă Universitatea Craiova acolo unde îi este locul. În 2012 v-ați numărat chiar printre sponsorii echipei Universitatea Craiova. Citez din presă. Actorul Romică Țociu a pus pe masă 1 miliard de lei vechi. Urmează întrebarea. Câte miliarde vă costă iubirea pentru Craiova Maxima? Miliarde de gânduri și de gânduri bune pentru ei. Aia era viața noastră la Craiova, palpita, toată lumea trăia, toți oamenii din Craiova trăiau pentru momentul când își cumpărau biletul pentru duminica în care Craiova Maxima juca. Eu am trăit lângă ăștia, lângă Crișan, lângă Boc, eu chiar i-am văzut, eu plângeam când trăgea Balaș pe lângă mine, Dumnezeu să-l odihnească, am fost foarte bun prieten, prin prisma lunașul Nicu Gheară, care i-a plăcut fotbalul, el a jucat și la Rapid, a fost fotbalist, era, aia striga, țâră, Balaș și cu Gheară, cel mai bun atac din țară. Am multe amintiri și cu Nicu, un om extraordinar. Craiova pentru mine, Universitatea Craiova era viața mea, era respirația mea. Mi-a și vândut sufletul să stau pe teren, să pot să joc, să dau o pase, să joc bine la antrenamente ca să pot să fiu copil de mingi. Chiar am jucat, chiar am format pentru prima oară, am fost în prima echipă a Naționalului Artiștilor din România. Am pus bazele a acestui... Și miliardul pe masă? Și miliardul ce? De miliard? E vrăjeală, n-am, nu... M-am dus ca invitat acolo, 1 miliard. Uite-mă și Becali acum, e nebunie. Păi eu, pac, pac, dacă făceam, dădeam bani imediat acolo, pac, pac. Nu, este adevărată informația. Nu este adevărată informația. Pare rău că dezamăgesc. Aș fi vrut să am banii. Și dacă aș fi avut, cred că nu-i băgam în fotbal. În fotbal, dacă-i bagi, ajungi la pușcărie. E că se poate de real. Bine, mulțumesc. În timpul pandemiei, ați semnat un contract de imagine cu una dintre cele mai mari companii în domeniul construcțiilor din județul Prahova, iar pentru acest contract, presa a scris că ați fost plătit foarte bine. De-a lungul timpului ați avut mai multe afaceri. Un club, restaurante, baruri, atât în București cât și pe litoral. Recent ați spus că ați obosit să vă ocupați de ele, așa că le-ați pasat soacrei și fiului dumneavoastră. Aici, la Teo Show, ați spus mai în glumă, mai în serios, vă citez, știu foarte multe cazuri de oameni care au fost foarte șmecheri și au ajuns la azil. Eu i-am zis lui Fimiu,
că la cât cașcaval am făcut pentru el, să mă ducă într-un azil de gagici. Urmează întrebarea. Ați muncit toată viața pentru o bătrânețe liniștită la azil? Nu, eu am spus așa, aia a fost în glumă. Deci dacă mă duc la azil, îi bat. Eu nu vreau la azil, nu. Pentru că nici pe mama n-aș putea să o duc niciodată la azil. Chit că mă târăs pe jos și n-am ce mânca eu, și mama nu o să ajungă niciodată, pentru că, să spun ceva, e adevărat, sunt situații limită în care, din cauza unei boli, nu mai ai cum să mai ai grijă pentru alte boli degenerative, demență, nu mai știu care, nici nu vreau să mă gândesc la ele. Dar dacă părintele se poate mișca, dacă el este bine, nu. Nu, i-am spus, dacă mă duc la azil, eu nu vreau. Nicoleta zice, da, eu vreau la azil. Eu nu vreau la azil, nu. Niciodată, nu. Ar fi cutremurător. Nu, cred că m-aș omorâ. Nu, nu, cum? Pentru cât am muncit pentru ei și pentru câte lucruri frumoase și ce viață frumoasă au avut și la ce școli minunate și cât m-am sacrificat pentru lucrul ăsta, să ajung la azil, nu. Niciodată. Nu. Nu sunt de acord cu cei care își duc părinții la azil, cu părinți care sunt în putere. Mamă, vorbești cu cei de vârsta ta, nu mă, nu cei aia. Să mă duc la mama să o văd într-o cameră amărâtă acolo cu cam cu aia. Și nici chiar de lux să fie. Nu suport. S-ar putea să fiu tâmpit, s-ar putea să gândesc prost, s-ar putea să nu fiu new wave, să nu pricep eu curentul ăsta că ai cu părinții la azil. Nu. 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 Dacă am ajuns la azil, înseamnă că mi se pare că n-am făcut nimic în viață. Că... Nu, nu știu. S-ar putea să vorbesc prost. Nu știu. Îmi cer scuze pentru cei care iau decizii. De genul ăsta, dar așa gândesc eu. Mulțumesc. Aveți doi copii, pe Cătălin, care are 28 de ani, și pe Daria, de 19 ani. În timp ce presa a scris că fiul dumneavoastră a luat bacul din a doua încercare, despre Daria ați spus, vă citez: a învățat bine întotdeauna. Ea a luat bacul anul acesta cu note mari. Nevastă mea a spus că asta e singura din familia noastră care învață. Cred că cineva ne-a schimbat copilul la maternitate. La începutul anului, fiica dumneavoastră v-a făcut o surpriză și a obținut permisul de conducere. Ați fost mândru în condițiile în care dumneavoastră ați făcut greșeala să conduceți mașina fără permis. În plus, Daria a făcut actorie de mică și în luna august se pregătea să intre la un EATC. Urmează întrebarea. Vă întrece fiica dumneavoastră? Mi-aș dori... Eu iubesc pe amândoi, și pe Cătălin și pe Daria. Sunt sufletele mele. Cătălin este... special, are niște copii speciali. Pe Filip și pe Sofia. Aia mă trezesc dimineața. Se spune că abia când te trezești dimineața și te uiți în jurul tău, vezi ce ai făcut în viață. Când văd bucuria aia de copii, intră Daria, spune, plec ăsta, Cătălin, bine, mă duc acolo. Intră Nicoleta, vine aia doi, se așează unul în stânga, unul în dreapta și ne uităm la desene. Mă gândesc că n-am trăit degeaba, am făcut niște lucruri frumoase. Mi-aș dori să facă lucrul ăsta, cu toate că, spun sincer, n-am apăsat pe pedală, n-am vrut să vină de la mine să-i spun, băi, sunt actor, sociu, trebuie să fii neapărat pe urmele. Nu. Am lăsat-o pe ea să decide. De fapt, cu Daria e foarte greu. Daria are convingerile ei, e atât de puternică. Și încă învață, de-abia acum am început. M-aș ruga și mă rog la Dumnezeu, pentru că e visul ei, să-i se împlinească, să ia. Se poate întâmpla să ia, să nu ia. Asta e viața, mai învățăm. Nu știu, am fost foarte permisiv cu copiii mei, pentru că mi s-a părut că părinții mei prea au apăsat pe pedală. Așa erau vremurile, să nu se faci de râs pe scară, că aolo, ce e copilul, n-a luat aia, n-a făcut aia. I-am lăsat să facă lucrurile așa cum crede de cuvință. Sunt bine, au ales bine ce au ales de făcut, e viața lor, nu pot să trăiască viața mea. Viața mea mi-o trăiesc eu. Ei nu au voie să-mi trăiască mie viața, ei trebuie să-și trăiască viața lor cu bucurii, cu greutăți. Mă gândesc că poate n-or avea atâta cât am avut eu.
Și mă rog pentru asta să fie bine. Mulțumesc. Mergem mai departe. La noi în casă și Nicoleta spune bancuri zi lumină. Toată lumea, până și câinele are program de artist și asta pentru că eu nu am instaurat o dictatură cumva cu unii bărbați. Nu am putut niciodată să mă dau tată cu copiii mei, cum spun eu, adică să fiu zbir cu ei. V-ați reproșat că nu ați petrecut mai mult timp cu copiii, iar acum sunteți bunic, aveți o nepoată și un nepot. Ați povestit că nepotul dumneavoastră a fost la un pas de moarte, medicii l-au operat de urgență, iar dumneavoastră vă aflați în perioada aceea într-un turneu în America, a stat numai la telefon cu soția, copiii și cu medicii, vă citesc din nou. Am avut noroc că din cauza pandemiei s-au anulat câteva spectacole și m-am putut întoarce mai repede acasă lângă familie. Mi-am dat seama că fără familie și fără să ai oameni lângă tine, e foarte greu să te aduni. Urmează întrebarea. Recuperați ca bunic ce ați pierdut ca tată? Cred că da. Da, să spun ceva. Iubirea pentru copii este o altă iubire pe care o ai față de nepoți. Având grijile zilei, având grijile pentru ei, poate că n-ai avut timpul necesar, puterea la sfârșitul zilei de a le arăta toată dragostea pe care le-o porți. Ăștia vin deja pregătiți la mine. Sunt mâncați, sunt băuți, sunt giugiuliți, sunt frumoși, au funtă, eu nu pot decât să iubesc. Deci, dragostea de bunic este o altă dragoste. Toată lumea spune că e mai puternică decât copii. Nu e adevărat. Când iubești și simți că iubești, iubești. Aia nu e cum am iubit și eu ce. Nu, nu. Acolo iubești. Dacă iubești, ai în tine chestia asta de a iubi cu adevărat și sincer, toate lucrurile se transformă în iubire. Da, cred că da. Cred că multe din lucrurile pe care nu le-am făcut cu copiii mei, cu Daria și cu Cătălin, le fac cu Filip și cu Sofia. Pentru că și ei vin către mine. Bine, și eu le fac toate chestiile, toate năzbâtile. Cu mine râd, cu mine se bucură, îmi pun în cap, mă tăvălesc, plâng, îi alerg, îi sperii, îi incit la râs, la bucurie. Cu toate că și Daria și Cătălin au avut aceeași iubire și de la mine. Mai mult de la Nicoleta. Ea a revărsat acolo. A dat tot pe ei. Mulțumesc. Mergem mai departe. Toată lumea vă știe cu mustață. Ați renunțat la ea doar când ați mers în armată și recent, când ați participat la o emisiune de divertisment și a trebuit să dați viață unor personaje feminine. Ați spus așa: când vin acasă fără mustață, mă latră câinele, nu mă mai recunoaște. Cea mai supărată a fost fiica mea, Daria. Nici nu a vrut să mă mai pupe. Ca să semănați cât mai mult cu starurile pe care le interpretați, nu doar că ați sacrificat mustața, ați slăbit 6 kg, v-ați epilat și ați învățat să mergeți pe tocuri. Vă citesc. Nicoleta m-a epilat în seara dinaintea filmării. A avut nevoie de vreo 3 tuburi de cremă depilatoare. Apoi să merg pe tocuri a fost aproape imposibil. Am căzut de 3 ori la repetiție. Nu știam ce să fac prima dată. Să țin ritmul, să nu cad de pe tocuri, să nu cadă fructirea de pe cap, să nu uit cuvintele. Urmează întrebarea. E greu să fii femeie? E greu să fii femeie. E foarte greu. Așa, femeie, când zici doar femeie, poate că nu e greu. Dar să fii o femeie adevărată și care să aspire la lucruri frumoase, să fie alături, să știe să conducă, să știe să iubească, eu cred că este foarte complicat. Aveți, cum să spun, niște lucruri foarte grele pe care trebuie să le faceți și, cum să spun, în majoritatea cazurilor toate femeile vor să facă lucrul ăsta
cât mai bine pentru ca la sfârșit să primească ceea ce merită, aplauze sau dragoste. Să fii pe tocuri în fiecare zi, nu știu cum puteți. Să purtați șorapia, nu, e greu de... Epilatul care este îngrozitor, iar eu de fiecare dată de câte ori ieșeam din casă, în perioada când aveam mustață, mi se părea că uit ceva și mă întorceam. Și mă gândeam, bă, telefonul aia, am cheile, am, ce n-am, a, mustață, n-am, n-am. Bine, asta la mine e brand de țară, mustața. E greu să fii femeie și în ziua de astăzi. Femeile, e greu, sunt atâtea lucruri care le fac să nu mai fie ele. Nu vreau să vorbesc mai mult. E greu. E greu. Dar să spun ceva. Femeia din România a început să devină din ce în ce mai interesantă, deșteaptă, adevărată, întreprinzătoare, pe drumul cel bun. Mulțumesc. Mergem mai departe. În 2013 v-ați operat pentru a scăpa de varicele care vă provocau dureri. Anul acesta ați avut o altă operație de varice și ați spus așa: vreau să am picioare de balerină. M-am dus la un control și doctorul mi-a zis: vezi că ai niște varice care se văd și nu-mi place cum arată. Acum, adio varice, nu o să mai apară. Ați spus că până la recuperarea completă ați purtat ciorapi compresivi. Urmează întrebarea. Aveți picioare de balerină? Da, spre surprinderea ta, Denis, am, da. Nu se mai umflă acum, sunt ok. Toată vara mi le-am expus la soare, pe unde am pătut chiar și la o emisiune. Așa, arată foarte bine picioarele. Ce se întâmpla? Din cauza că aveam din naștere un traseu undeva mai sus aici, o venă nu întorcea sângele și îl lăsa în picior și se ducea, rămânea în picior și piciorul se umfla și odată cu ele și varicele. La intervenția chirurgicală pe care am avut-o, am scăpat de vena aia turbată, iar acum, cum să spun, la 60 de ani, am niște picioare de invidiat. Chiar și când am fost la emisiunea despre care vorbeai tu, toată lumea se uita că am picioare destul de frumoase. Aș fi făcut carieră ca femeie, mă gândesc, sau ca altceva, nu știu. Dacă îmi trecea altceva prin cap, cred că făceam carieră. Bine, mulțumesc. Mergem cu o întrebare roșie. Întrebat fiind ce nu ați putea ierta niciodată, ați spus așa: cred că peste trădare mi-ar fi destul de greu să trec. Anul trecut ați făcut pereche cu Adriana Trandafir la show-ul de transformări, ați câștigat atunci trofeul, iar Adriana Trandafir a spus despre dumneavoastră, o citez: Romica care mai multă energie ca mine, vede întotdeauna partea plină a paharului și este un prieten cu care vrei să mori spate în spate. Spatele dumneavoastră pe scenă, mi-ați spus, l-a ținut timp de 33 de ani Cornel Palade, dar în ultimii 2 ani ați participat la mai multe emisiuni fără el. În presă au apărut speculații că v-ați fi despărțit, dar dumneavoastră ați spus că pur și simplu s-a întâmplat să fiți cooptat singur în anumite proiecte. Urmează întrebarea roșie. L-ați trădat pe Cornel Palade? Niciodată. Asta pentru telespectatorii tăi și cei care or să preia cu siguranță emisiunea asta. La mine și la Cornel este așa: până când moartea ne va despărți. Nu. Nimeni nu poate să mă ia de lângă Cornel și pe Cornel de lângă mine. Suntem atât de sudați și, crede-mă, nu mă uit la el și știu ce vrea să vorbească. Noi așa am mers tot timpul în cuplu și mai ales noi am fost foarte buni pe improvizație. Știu și când respiră, știu exact ce vrea. Îl iubesc și mi-e așa de drag și în ultima perioadă, știi, devenind așa un pic mai înțelept, am început să ne confesăm. Câteodată și-a cerut și el, bă, zic că
Păi dacă am mai greșit câteodată, știi că mai sunt ciufut, îmi cer iertare, te iubesc, ne sunăm, ce mai faci, ce avem de făcut, încă suntem în priză, încă avem spectacole, încă ne vrea lumea. Asta e un lucru, ăsta este primul semn că suntem vii și că niciodată n-aș putea să renunț la Cornel, cu toate că o iubesc pe Adriana Trandafir. Iar proiectele despre care ai vorbit, așa s-a întâmplat. Pentru că și lui s-a propus un proiect în altă parte, s-a dus, ți-am spus, suntem mercenari. Acolo unde sunt bani, trebuie să fim și noi. Asta e viața. Bine, mulțumesc. Mergem mai departe. Nu cred că există vreun român care să nu fie auzit de cuplul Țociu și Palade sau care să nu fi uitat de grijă atunci când v-a ascultat glumele. Ați spus că întâlnirea cu Palade a fost cea mai importantă din viața dumneavoastră și l-ați descris așa. E foarte atent, foarte răbdător, calic și un bun camarad. La noi va fi până când moartea ne va despărți. Exact aceste cuvinte mi le-ați spus adineori. Cornel Palade are 70 de ani și a anunțat că intenționează să se retragă. Ați reacționat așa. Să vezi, Cornele, de nu te car cu căruciorul de butelii și o să te șterg de praf ca pe pian. Palade insistă însă că peste 3 ani va coborâ definitiv de pe scenă. Urmează întrebarea. Va rămâne singur Romica Țociu? E decizia lui până la urmă. Dar crede-mă că îl cunosc foarte bine. Ți-am spus, cu căruciorul de butelii îl aduc. E greu să te despară de scenă. De-aia câteodată, știi, zicea, mai auzi lumea, băi, dar ăla nu mai gata, mă, frate, să mai se ducă, să vină alții. E greu. Când iubești scena, când ești obișnuit cu aplauze, cu public, cu succes, succesul e înnebunitor, de asta nu poți să scapi. Când îți intră în sânge, îl vrei tot timpul. E ca un drog succesul. Iar el l-a trăit, noi l-am trăit din plin. Noi am făcut succes, noi chiar am făcut succes. Noi, știi, poate generațiile astea noi se întreabă, băi, știi, Țociu și Palade. Alo, avem un secret, un secret al nostru cu care 33 de ani i-am bucurat pe români. Poate că mai târziu am să ți-l spun. Nu, n-am să rămân singur, am să fiu lângă el și el lângă mine. Exact ce ți-am spus mai devreme. Decizia asta o vom lua în Consiliul de Administrație, care e format din noi doi. N-am să las să plece niciodată de lângă mine, decât în situații, în anumite situații. Care e secretul? Să-ți iubești mai mult partenerul decât pe tine. Mulțumesc. Publicul v-a remarcat și în serialele de televiziune în care ați început să jucați din 2005. Împreună cu Cornel Palade ați interpretat în producția Meseria și rolurile a doi mecanici auto care își amăgeau clienții. Ați făcut parte din distribuția filmului Poveste de cartier și ați fost an de an o prezență nelipsită din programele de Revelion. Știu că artiștii depun eforturi uriașe pentru a ajunge și a se menține în lumina reflectoarelor, însă eu aș vrea să-mi spuneți altceva. Urmează întrebarea. V-ați dorit vreodată să nu fiți în lumina reflectoarelor? Nu. Eu cred că... hai să folosesc... Aveam alt cuvânt pentru asta, dar am să găsesc altceva. Cred că vocația asta m-a avut-o dintotdeauna. Să ieși la poartă cu sertarul, să cânti, să pui aia pentru bani. Să te duci la o grădină publică de cinematograf și să cânti Remo Germani, non andare tot amburo. Să scrii poezie, să fii în cenacluri, să fii peste tot unde e lume, să fii buricul pământului la distracție, să vrei să faci aia, să ridici mâna tot timpul. Cine e în brigadă? Cine vrea să râdă? Cine e aia? Cine... Nu. Nu. E indiferent
de toate lucrurile pe care le-am discutat aici, nu mă dezic de lucrul ăsta și că n-aș putea să trăiesc fără meseria asta. Asta mă hrănește cu program, cu viață. Până și creierul ți-l pune la treabă. Băi, ăsta nu doarme, al meu nu dorme, eu nu dorm, eu sunt agitat tot timpul, am 100 de ani, dar sunt agitat, mă gândesc ce facem, unde scriem, cine e, unde aveți spectacol, ce aia, schimbă pe aia, pună pe aia, vezi Cornel, ai luat aia, du-te în partea aia, Cătălin, ia, dă-mi aia, du-o Daria și-a luat aia, Nicoleta, mama, genunchele, du-te, vino, pleacă, du. Ăsta e țociu. Ăsta e țociu. Nu pot să fiu altfel. Nu, nu cred. Nu cred că aș vrea ceva. Și nu la azi. Am notat. Mulțumesc. Mergem cu ultima întrebare. Ultima întrebare. Dumnezeului, ce repede a trecut. Vă citez. Eu cred în Dumnezeu în fiecare moment al vieții mele. În fiecare zi mă închin, spun, Doamne, ajută-mă. Dar atenție, Dumnezeu îți dă, nu-ți bagă și în sac. Așa că trebuie să facem și noi câte ceva. Eu nu aș putea trăi cu gândul că nu am făcut nimic în viață. În același timp, spuneți, și mi-ați spus și în timpul emisiunii, că sunteți cel mai fericit om atunci când vă citesc din nou, emisiunea are rating, copiii sunt foarte bine, când Cornel e sănătos, când lucrurile ies perfect și există spectacole. Sunt fericit când mama mă sună și o aud la celălalt capăt al firului de telefon. Vreau să știu ce îl sperie astăzi pe Romica Țociu. Urmează întrebarea. Pentru ce îi aduceți mulțumirea lui Dumnezeu? Pentru toate lucrurile astea minunate pe care mi le-a dat în viața asta. La care poate n-aș fi visat niciodată. La care nici măcar așa în vis nu mi le puteam imagina. Și dacă visam, mă trezeam și ziceam, Țociu, revin-o la normal. În primul rând, mi-a dat harul ăsta de a bucura oamenii. Un dar special, să bucuri oamenii. Ce e mai frumos pe pământul ăsta decât să vezi pe niște oameni veseli și care vin la tine spunându-ți tot timpul, Domnul Țociu, Doamne, parcă vă știu de o viață, parcă sunteți de-al meu din casă. Domnul Țociu, vă iubesc. Doamne, ce am râs. Doamne, sunteți fenomenal. Domnul Țociu, Doamne, cum să spun, mă bucur, Doamne. Când auzi lucrurile astea, sunt de acolo, de sus. Când îți face drumul în așa fel încât să găsești un partener. Unii nu stau căsătoriți 33 de ani. Apropo, majoritatea prietenilor noștri sunt despărțiți. Noi ăștia care am fost mai nebuni, încă suntem căsătoriți. Asta înseamnă să știi să le faci frumos, ca toate să meargă bine. E ușor să arunci bănușa, e greu să mai iei de jos. Bucuria asta, cum să spun, este nețărmurită și îi mulțumesc Dumnezeu în fiecare zi pentru lucrurile astea și mă rog ca toți oamenii pe care i-ai pomenit acolo să fie sănătoși și le mulțumesc celor 10 de milioane care s-au uitat la noi. Vă dau timp. Ce vă sperie? Mă sperie bătrânețea. Mulțumesc din inimă, Romica Țociu, pentru că a fost pentru mine o mare bucurie și o mare onoare să vă am alături în această seară aici la 40 de întrebări și sunt sigură că aceeași bucurie au simțit toți cei care ne-au urmărit în această seară. Mulțumesc că mi-ați răspuns tuturor celor 40 de întrebări ale mele. Cei care ne urmăresc acum, văd pe micile ecrane un tabel, ne-au mai rămas la dispoziție 5 minute. Dacă sunt chestiuni ce v-ați fi dorit să vă întreb și eu nu am făcut-o, dacă sunt detalii care mi-au scăpat, dacă sunt lucruri pe care pur și simplu vreți să le menționați, acum este momentul și după aceea va urma evaluarea mea. Sincer să fiu, cred că ai atins toate punctele sensibile și frumoase din viața mea. Ce mai vreau să adaug este că degeaba am fi talentați, degeaba tu ai avea o emisiune de succes dacă cineva nu ne-ar urmări. Fără public, cărora vreau să le mulțumesc pentru toată dragostea cu care ne încarcă. Știi cum e? Ei te încarcă pe tine, tu îi încarci pe ei. Știi? E un schimb.
de la frumos. Continuu. E un flux continuu de schimb, de energie pozitivă pe care l-ai. Cred că lucrul ăsta ne-a și încărcat și de-aia suntem bine și de-aia încă suntem în business. Noi, îți spun sincer, noi n-am avut niciodată back in business. Tot timpul am fost acolo. N-am fost niciodată jos. Poate mai jos un pic, dar nu. Tot timpul. Știi de ce? Pentru că tot timpul ne-am upgradat. Tot timpul am vrut să fim acolo. Pentru Cornel e un tip foarte deștept. Îți propun să îl chem și pe Cornel. Hai să vezi cât de minunat și de încărcat e Cornel. E un băiat foarte deștept. Sunteți pregătiți, deci? Sunt pregătit, sunt convins de asta. Cornel e un băiat foarte deștept. Am avut lângă mine un băiat foarte tare. Știi, au încercat foarte mult să minimalizeze brandul ăsta Sociu și Pala, de n-au reușit niciodată. Pentru că suntem puternici și mișto și, cum să spun, am avut sufletele deschise, ca și familiile noastre, ca și oamenii care au trăit lângă noi. Pentru că nu se poate să nu vorbească cineva de tine. Crede-mă! Întreabă-i pe toți colegii din tacma noastră dacă noi vreodată am supărat sau am făcut vreo una întoarsă. Pentru că se mai practică. Nu. Noi am avut drumul nostru, am avut grijă de el și de noi și de cei de lângă noi, iar pe colegii am iubit. Pentru că fără colegi și fără prieteni, viața nu există. Iar eu, la acum, îți mulțumesc ție că te-ai gândit la mine. E o emisiune foarte tare și m-am gândit foarte mult la chestia asta, pentru că am văzut ce invitați de marca ai avut. Astăzi am să merg altfel pe stradă după emisiunea ta. Îți mulțumesc, Denis, pentru tot. Mulțumesc eu și mulțumesc din toată inima mea, în numele echipei mele, pentru că în spatele meu se află o echipă care a lucrat cu foarte mult drag la această emisiune și mi-a plăcut să văd, și acum este evaluarea mea, un om așa cum îl închipuiam că este Romică Țociu, un tip muncitor, organizat, disciplinat, un om cu iubire față de public, cu frică de Dumnezeu, să citesc și să simt respectul pe care îl aveți pentru sufletul meastră pereche, cel care este Cornel Palade, este un lucru minunat, să simt dragostea față de familie, respectul față de mamă, față de părinți, față de soție, asumarea cu care v-ați așezat în această seară ca bărbat în fața noastră a tuturor, modul în care și respectul față de public și dragostea asta continuă față de meserie, mi-ați spus atât de frumos că pe lângă meserie ați făcut și ceva bun în viață, copiii. Sunt chestiuni care m-au emoționat realmente. Mulțumesc, Romică Țociu, să vă dea Dumnezeu sănătate și să ne bucurați sufletele și inimile 100 de ani de acum încolo. Și ție succes în continuare la emisiune și mersi. Mulțumesc. Acesta a fost invitatul meu din această seară. Vă mulțumesc pentru atenție. Sunt Denis Rifai. Noi ne revedem săptămâna viitoare cu un nou invitat și cu, promit, multe și noi alte întrebări. Să aveți o seară frumoasă. Mulțumesc pentru atenție. La revedere!